N-are importanță, dar ce trebuie... Tot în București suntem. Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt dr. Filip, sunt moderatorul emisiunii Românica mea. Românica și românii sunt în această seară în emisiune la mine. Vreau să vă mulțumesc, 2, 4, 6, 8, 14 persoane au venit pentru că dorim ca cele două centri medico-sociale, cele două unități militare de pe șosea Olteniței 227, numărul 227, dorim ca să fie a dumneavoastră, să fie centru spital medico-social. Având în vedere că acestea sunt clădiri construite de dumneavoastră, de cei care astăzi sunt în necaz și suferință, arătăm că noi protestăm astăzi, suntem într-o dezbatere publică, am venit aici să arătăm că ne interesează ce se întâmplă cu părinții noștri, cu frații noștri, cei care sunt bolnavi, care sunt cu cancer, care sunt cu accidente vasculare și este clar că ei nu pot fi tratați în casă. Avem aici în partea mea, vă rog să luați microfonul să vă prezentați, sărmâna. Da, mă numesc Bărlădeanu Elena, stau în sectorul 6. Sărmână, doamnă. Dumneavoastră? Mă numesc Belișcu Ilie, sunt în sectorul 5. Da. Doamna? Mă numesc doamna Calița și locuiesc în sectorul 3. Da. Da, dați la mine ca să pornesc microfonul, da? Doar să vă prezentați, asta este important. Să vă prezent, doar numele, da? Că după aceea discutăm. Atât că mă numesc Burciu Lucia. Sărmâna, doamna Burciu. Mă bucur că v-am întâlnit și sunt curioasă să vedem ce se dezbate în seara aceasta. Da, v-am spus, în seara asta dorim ca cele două unități militare, de fapt sunt 3, 10.000 de metri pătrați, Consiliul Local să-i dea pentru centru de medico-social spital, un centru în care dumneavoastră veniți cu titlu gratuit, nu-i ca azilul de bătrâni, te duci și dai 20 de milioane și te lasă acolo să faci pe tine, dacă îți dă mâncare cineva, nu, dar tu trebuie să plătești 20 de milioane. Aici va fi un centru medico-social, un spital, 3 clădiri cu 3 etaje, 800 de persoane se vor caza acolo, majoritatea cu accidente vasculare, majoritatea cu boli incurabile și vor fi tratate de noi. Da? Adică atunci când ești bolnav, nu trebuie să ai 20 de milioane pe lună, da? Nu trebuie să ai, că n-ai de unde să ai banii ăștia. Te duci la centru medico-social, dar e cu titlu gratuit. Este obligația administrației publice locale, da? Să asigure pentru toți cetățenii din București, mai ales, ați văzut Sorin Oprescu, pentru că o hârtie cerea 250.000 de euro, dar nu pentru dumneavoastră, pentru el, da? Haideți să vă prezentați numele. Bună seara, mă numesc Mariana Hodeanu, sector 2. Stavre Tudorița, sector 5. Baronescu Mariana, sector 5. Negianu Victor, sectorul 3. Oprea Mariana, sectorul 2. Mă numesc Căpriță Rada, sectorul 3. Da, Mă doamna. numesc Chiopu Elena, sectorul 4. Doamna, cum ați zis că vă numiți? Doamna Șchiopu. Doamna Șchiopu, este o inițiativă care ne privește pe toți, pentru toți bucureștenii. Atunci când ești bolnav, când ești foarte bolnav și nu are cine să te îngrijească, trebuie să mergi la un centru medico-social. Toți românii care se duc în străinătate se duc pentru ca să îngrijească pe bătrâni, pe cei care sunt foarte bolnavi. Adică, în loc să avem grijă de părinții noștri, de cei dragi nouă, fie ei părinți sau bunici, avem nevoie de cele două centre medico-sociale, cele 3 unități care sunt dezafectate și care sunt la Consiliul Local. Problema care este că Sorin Oprescu a fost arestat, noi în ianuarie 2015 am solicitat să fie alocate Asociației pentru Apărarea Drepturilor Pacienților și a refuzat. Probabil blestemele celor în suferință l-au adus pe Sorin Oprescu în pușcărie. Ați văzut că l-au arestat. Ați văzut că l-au arestat, dar nu l-au arestat pentru că a fost cinstit cu dumneavoastră, pentru că a furat. Da? După aia a venit primar interimar Ștefănică Marin sau Ștefănin Marin și el tot așa am făcut o solicitare ca să fie alocate pacienților, cei care sunt cu boli incurabile. Vă dați seama, familia nu se poate ocupa. Am prezentat mai mulți pacienți, dar este vorba cel din drumul Găzarului, familia o salut. Ne-am dus acolo pentru că ne-au chemat. El avea și o luxație din cauza că s-a retractat tendoanele cu accident vascular și când i-am curățat toate plăcile, erau veni cădești, pentru că cine să aibă grijă în el? Ori aici, centru medico-social, spital social, nu trebuie să ai bani, ați înțeles, nu trebuie să vă luăm pensia, este Asociației pentru Apărarea Drepturilor Pacienților. Noi ne-am întâlnit pentru că vrem ca aceste clădiri să nu se dea sansarilor să construiască blocuri, să fie, da, pentru noi, pentru cei care le-am construit, că doar nu au venit
Cocoș și-au construit el acum 50 de ani sau acum 30 de ani, să ne înțelegem, da? N-a venit nici Bica, n-a venit nici Olguța Vasilescu, da? N-a venit nici... A venit pentru luat? Dar ați văzut cine se gândea că pune gheara să ia toți banii din Craiova. Dar nu, dar toți sunt nevinovați. Despre asta este. Vă rog să luați microfonul, să comentați, doamna Rădița. Vă rog să spune, să vadă că, doamnă, nu numai ei trebuie să apară la televizor. Ați văzut o Adrian Năstase în pușcărie, Cocoș, au apărut la televizor și ei și tot clanul lor de infractori și vorbeau la televizor. A venit momentul acum ca să vorbiți dumneavoastră și ei să vă asculte de acolo de unde sunt. Vă rog. Deci toți ne spun aceeași problemă, că e așa, că e pe dincolo, că toate sunt bune, ne vine, că ne face, ne trece. Și când sosim acolo, aveți la buzunar, dacă nu aveți înapoi cu voi. Și așa că nu cred că... Doamne, sunteți în seara asta, aveți camera aici, sunteți în seara asta să vă adresați camerei, să vadă că dumneavoastră aveți putere, aveți dreptul, este televiziunea românilor, este televiziunea în stradă. Grijă de bătrâni. Bătrânii sunt dați la gunoi în ziua de azi. De oricine. Niciunul. Nu știu dacă s-a născut vreun domn. Țineți microfonul la gură și vorbiți la el ca să vă audă toți telespectatorii. Doamne, vreau toți telespectatorii, toți românii care urmăresc emisiunea Românica mea, să vadă că doamna Rada, cum vă numiți? Da? Este revoltată că nu are grijă nimeni de bătrâni. Toți sunt unul peste altul. Am înțeles, dar noi astăzi ne-am adunat ca să facem ceva. Ca să, dumneavoastră a zis că va muri cineva drag. Păi, Doamne, o să reușim pentru că astăzi am venit aici, să nu gândiți că dacă noi stăm ascunși, o să ne dea cineva drepturile. Ei ne iau nu numai drepturile lor, dar le iau și pe ale dumneavoastră. Ați văzut și dumneavoastră, dacă acest Sava care e la primărie acum, pe data de 29 noiembrie am depus la primărie din nou, când este Sava. Da. Și nu a refuzat să repartizeze aceste clădiri pentru cine? Pentru cei care sunt cu boli incurabile, pentru cei care sunt cu accidente vasculare, care sunt foarte bolnavi și au nevoie și n-au bani. Ați văzut cum te jefuiește doctorul? Doamne, la Fundeni a venit un pacient în emisiune, vreau să o prezint ca să cunoașteți și dumneavoastră, să luați microfonul și zice, domnul doctor, vreau ca să vin la televizor la dumneavoastră să fac o sesizare. Ce s-a întâmplat? M-am dus la cardiologie să-mi pun un stent. Doctorul Moldovan îl cheamă. Și l-am sunat, am vorbit cu el pentru că pacientul a cerut o recomandare din grijire la domiciliu și a zis, dacă nu te duci unde trimit eu, doctorul Moldovan poate mă aude, ați văzut că vorbim de dumneavoastră că sunteți un om de valoare, adică îi devalizați, îi jefui și îi ia bani de pe carte. Ca așa o înțeles el, că el a zis că învăța medicina ca să jefuiască paciență. Dar e vorba de altcineva care, în momentul când s-a dus să fie operat, a zis, domnul doctor, n-am putut să mă duc jos la tonomat ca să scot banii, că era într-o sâmbătă și duminică, mi-a fost rău. Avem probleme cardiace, de asta îi pun un stent. Ce nu-i nimic, mergi cu mine. Adică să meargă cu el. Și zice, domnul doctor, când m-am dus acolo, dacă mă duceam singur, vreau să scot 15 milioane să-i dau. Și l-am întrebat, cât domnul doctor? Dar el se uita pe scări acolo unde e tonomatul, în stânga, în dreapta, să nu-l vadă că e cu bolnavul. Și zice, cât să vă dau? Și 20. Și cine mă pus să le iau cu mine? Că dacă scoteam 15, îi dădeam 15. Ori eu nu sunt de acord cu lucrul ăsta, pentru că am arătat în emisiunile anterioare cum 87 de bolnavi au fost jefuiți cu 10.000, 20.000, 30.000 și 37.000 de euro la Institutul de Boli Cerebrovasculare de către doctorul Toader. Când vine pacientul cu accident vascular, îi spune, toți cei care au făcut sesizare și au fost în emisiune aici, au spus, domnule, dacă nu veniți cu 10.000 de euro, 20.000 să cumpărăm o piesă, că trebuie o piesă acolo, vă moare fata. Poate mă aude Ana Maria și toți cei care au venit în emisiune. Au venit, doamne, sunt 80 de persoane, ori 20-30 de mii de euro, e vorba de 4 milioane de euro. Și-au dat casele la cămătari și trebuie să plătească 20-30 de ani și la bancă tot cămătărie este. Și i-au jefuit pe pacienți, Toader Cornel, și nu i-a arestat, el n-are nicio treabă. Eu am fost medic militar, aș vrea ca să cunoașteți, am fost medic militar, el a fost coleg cu mine, dar a luat atâtă cale ajungând acolo, dacă ajungi pe el, ori te duci la cimitir, ori trebuie să rămâi dator toată viața și tu și familia ta ca să îi îndestulezi pe ei. Și îi trimitea și omul în momentul când spune, domnule, dacă nu vii soția dumitale, se poate întâmpla chestia asta, ei împrumut de la cămătari, cu tare. Dar a doua zi îți dai seama că te-au înșelat. Și când se duce să le ceară bani, ei aveau, de exemplu, avea nevoie de un dren care exista în spital. Drenul e un tub din ăsta de plastic alb, ca la bicicletă, care e 2 lei, 2 metri. Și domnule, nu putem să facem operația. E vorba de Toader Cornel. Cel care făcea lucrul ăsta îl cheamă Dima Ștefăniță. Ei acum au făcut
plângerile la DNA și DNA a trimis la familie și a spus, domnule, vă facem cunoscut că dosarul de la parchetul este trimis la parchetul general, dar nu trebuie la parchetul general, având în vedere 80 de persoane, ori 30-40 de mii, 3 milioane de euro, era de competența DNA-ului cu 1 milion de euro. Dar nu, sunt în legătură, împar banii dumneavoastră, o să vă duceți pe lumea cealaltă. Doamnă, astăzi când vorbesc cu dumneavoastră, în anul 2015, au murit de sărăcie, din necaz, de sărăcie, nu de boală, 100 de mii. De pensionari. Iar, să-i dați pe Domnul, iar cei care au suferit din cauza lipsurilor, că le avem 200 de mii, s-au umplut spitalele de nebuni cu noi. Eu am acum... Vorbiți. S-aude microfonul, s-aude ca să reglăm. Am mormântare. Vorbiți, uitați-vă la cameră. Ne-a murit, exact, un vecin, un prieten cel mai bun. Da, domnule, am înțeles. Așa, și eu, tot așa, a făcut analize peste tot, nu i-a găsit nimic. Păi nu, când mori, doar nu trebuie să ai ceva ca să mori astăzi. Eu, că aia, bine, că ce ai? Măi, omule. Și nu s-a găsit nimic. N-a fost, n-a fost. Până la urmă să dai 5.000 de lei ca să ducă să mai facă o analiză și să facă ce are. 5 milioane? Da, 5 milioane. Nu, dar dumneavoastră, suntem într-o emisiune, într-o dezbatere, să vadă toți telespectatorii, toți românii, că nu suntem indiferenți la ce se întâmplă cu familia dumneavoastră, ce se întâmplă cu mama dumneavoastră, ce se întâmplă cu sora dumneavoastră, pentru că vrem acest centru medico-social, iar autoritățile, Primăria Capitalei, Consiliul Local, numai lichele, hiene sunt acolo. Dacă vă uitați pe site, toți consilierii, cel care e primar interimar acum, se numește Sava, ca să ne înțelegem, și fac concurență unde își petrec concediu, care își petrec în insulele Capului Verde, care în Tenerife, dar doar nu pe banii lor care îi privesc de acolo. Doamnă, ați înțeles, vă rog să-i dați microfonul, și au votat să devalizeze și el, cu toate că noi, Asociația pentru Apărarea Drepturilor Pacienților, care vrem să deschidem acest centru pentru dumneavoastră, am solicitat, a refuzat, dar culmea, Ștefanel Marin, care un trădător, că dacă fugi de la Oprea la Cocoș cu tare, da? Iar Sava, doamnă, a refuzat. O să răspundeți acum. Și eu îl întreb, bă, dacă refuz un drept a oamenilor din București, din sectorul 4, cum îndrăznești tu, Sava? PNL-ul e desființat. Ați văzut că PNL e desființat, este în cădere liberă. Toți cei de la PNL Alba și-au dat demisia astăzi pentru că ei se prăbușesc tot. Lumea au văzut că sunt infractori, că au devalizat țara. Și UNPR-ul, ați văzut, chiloțarul general Onțanu, ați văzut ce prăpăd au făcut? Peste tot, în general așa sunt. Și Sava vreți să candideze primar. Toți sunt lanțul iubirii. Luați microfonul, sărmâna, doamna Rădița, luați, aveți dreptul să vorbiți, uitați, mai aveți un microfon, mai aveți un microfon. Dați-l și lui doamna de lângă dumneavoastră, că nu, doamnă, luați microfonul și vorbiți, că nu e nicio treabă. Este o dezbatere. Toți sunt legați unul de altul. Dar de ce să fim indiferenți, doamnă, cu copiii noștri, cu nepoții noștri, de ce să fim indiferenți să stăm ascunși? Că doar ei niciodată nu o să ne iei banii noștri. Nu să fim așa, dar așa se întâmplă. Da, doamnă, dar prezența dumneavoastră, mai spuneți odată cum vă numiți. Baronescu Mariana. Și din ce sector sunteți? 5. Doamna Baronescu, eu vă felicit că sunteți astăzi în emisiunea, să este o dovadă că dumneavoastră nu acceptați, eu nu accept, dumnealor nu acceptă și ca noi sunt mii. Numai că trebuie să ne unim. Faptul că PNL-ul se va desfința dacă un partid întreg și-au dat demisia, faptul că această doamnă din Craiova a furat de la dumneavoastră, primărița, Olguța Vasilescu. Nu, dar, doamne, vorbim de ăștia care au făcut așa ceva. Ați văzut Onțanu, 1 milion de euro ca să dea terenul celor căruia îi se cuvine, este a familiei, 1 milion de euro. Și el nu vrea să facă pușcărie acum. Le-a dat Băsescu, președintele Băsescu, le-a dat grade, doamne, n-au visat în capul lor niciodată că o să aibă grade de general, 3-4 grade într-un an, dar n-au făcut. Ce fapte de vitejie au făcut în afară de au furat? Acum a fost o sărbătoare a peștelui, că ei sunt disperați în sectorul 2 și am făcut un apel. Toți cei care sunt de la Timișoara, de la Iași, de la Vaslui, care să vină cu gratuit, cu trenul, să vină să mănânce pește. Nu numai cei din București, de la Giurgiu. Adică înainte de alegeri, toți vor să facă evenimente, să le dea câte ceva, brânză fermentată, pește stricat, ca să-i doare. Toți vrea să ne mintă. Vă rog. Cu o codiță, ori cu mic, ori cu bere, ori cu una, cu alta, Ori ca cu să sticlă fie, de ulei, cu un dar nu kilogram să de ne-am lapte și așa mai împlictisit. departe. Doamnă, ascultați-mă ce mesaj avem pentru toți românii, prezența dumneavoastră.
Doamnă, dacă vă dă un sticle de ulei și considerați că aveți nevoie, suntem într-o emisiune de... Luați, doamnă, dar cereți 2 sticle. Dacă vă dă mici, ascultați-mă un pic, 3 mici, luați 6. Dacă vă dă o sticlă de bere, luați 4. Numai un pic, dar nu ne dă, ne promite, dă unul. Imediat, dar doamnă, dacă vă dă o mașină, cereți și pentru sora dumneavoastră, că tot ce au furat ei au furat mai mult decât o mașină. Dar când mergeți la vot, să votați corect pentru dumneavoastră, pentru copilul dumneavoastră, pentru nepotul dumneavoastră. Votați corect, asta este treaba, că îi punem noi cu botul pe labe. Nu o să iertăm. Vă rog să vorbiți ca să vă audă toată lumea, că este foarte important că sunt oameni ca dumneavoastră care iau microfonul și vin și spun: Doamnă, nu mai lăsați să-și bată joc de dumneavoastră aceeași monedă. Ei o să vă dea, doamnă, pui, luați-i, o să vă dea salam, luați-i. Poftim? S-au dat lenjerii, s-au dat pături, s-au dat... Și chiloți au dat, doamnă? Au dat? Credeți că mai este mult? Nu, doamnă, dar spuneți ce au dat. Numai un pic, dar credeți că a ajuns la noi lucrurile alea? Nu, dar doamna spune. Cred că a ajuns lucrurile Ce-o dat? la noi, Nimeni tot dat la cu ei. lenjerie. Tot e împărțit, nouă ne-a dat spuma un pic, restul, grosul, tot. Ei au luat spuma. Tot ei au luat totul. Doamnă, dar acum suntem în această ne-a amăgit emisiune, un pic. iertați-mă, suntem în această emisiune și mesajul este în felul următor. Dacă vă dă, luați. Considerați că aveți nevoie, luați, fără nicio problemă. Dar dacă vă dă o lejerie, cereți 2. Dar oricum nu ne încălzește cu nimic. Nu, doamnă, dar ascultați-mă un pic. Ceea ce fac ei cu noi, cu dumneavoastră, să faceți dumneavoastră cu ei. Dacă vă dă o lenjerie, luați 2, 3, cereți, domnule, dar dați și pentru bunica mea, chiar dacă nu mai trăiește. Dacă vă dă mici sau bere, să beți până ce simțiți că visați. Dar poate nu vreau mic, vreau o friptură. Dar cereți friptură, doamnă. Nu? Dar ascultați-mă, cereți friptură. Cereți, dacă nu mergeți la vot, fără savă ați văzut că am fost cinstiți cu dumneavoastră și am spus: domne, omul ăsta este un trădător. Trădător în sensul că vă lasă să muriți. Am depus la Primăria Capitalei această solicitare. Sunt cele 3 clădiri degradate, ne ocupăm noi cu dumnealui, cu dumneavoastră, eu, și amenajăm aceste centri pentru cei în suferință. Da? Este astăzi dezbaterea, asta este treaba, dar pe el nu. Ștefănel Marin, care a fost, ați văzut și dumneavoastră, primarul demisionar colectiv, primarul ucigaș, au murit 66 de persoane, au fost 100 în spital pentru că s-a dat autorizație în fals, adică fără aviză. Am invitat... Banii au vorbit. Ba nu vorbește, aveți dreptate, ba nu vorbește. Doamna, să vă mai spun ceva, pentru că aici sunteți cele mai deosebite și speciale persoane pe care le are sectorul astăzi, Bucureștiul, fără nicio treabă. Și faptul că vorbea Adrian Năstase la televizor că nu a vrut și că nu a vrut, nu a fost în pușcărie. Și Elena Udrea n-a vorbit și ați văzut, mergea cu tocuri de 26. Acum vorbim noi, doamnă. Da, o vorbi și Cocoș, o vorbi și Băsescu. Nu vorbi Băsescu? Dar cum? Au vorbit, au luat pensiile, alocațiile copiilor și salariile și ce au luat tot. Acum dumneavoastră vorbiți. La Românica mea, la Estrada, la Dr. Filip, dumneavoastră sunteți cei adevărați, dumneavoastră sunt cei care luptați pentru drepturile celor, la fel ca și noi. Da. Faptul că a venit Adrian Năstase, ce s-a înțeles? Vorbea la televizor, Ponta unde este? Cu toate că a făcut, nu acum îl criticăm, ați văzut și dumneavoastră, Firea a făcut contract cu Voiculescu, Firea. Aș vrea ca lumea să înțeleagă că el nu are ce să caute în Primăria Capitalei. Asta e o părere personală, discutăm. Și-o luat, doamnă, 200.000 de euro cu Voiculescu, un contract de promovare, când Olchimul nu funcționa, iar salariații de acolo n-au luat salariul de 6 luni de zile. Au luat mai mult, vă spun sigur. Nu, da, se vorbește de 1 milion de euro, 2, dar oamenii de acolo, de la Olchim, nu luase salariul de 6 luni de zile, familia lor, copilașii lor nu gustase pâinea, mureau de foame. Și cum au făcut contractul, eu intrat lui Gabi Firea și vă dați seama dacă ajunge el la Primăria Capitalei, ce prăpăt face acolo? Doamne, gândiți-vă dumneavoastră, adică să ne ferim de hienile astea care fac prăpăt. A intervenit aseară într-o emisiune. Prăpăt, dar uitați că nu vrea să se oprească. Dacă ar pune mâna pe capitală, o să vă aducă chiar, o să vă ajungă durerea și în coaste, pentru că este inadmisibil un om care a luat pâinea copiilor de la gură, de la cei de la Olchim, nu luase salariul de 6 luni, a venit această femeie, această doamnă, să-i spunem așa, și a luat toți banii care mai erau acolo, ei n-au luat salariile, s-a închis fabrica și acum vreți să fii vedetă la primărie. Doamne, fără nicio... Dumneavoastră sunteți de acord ca cine a făcut, pe unde a trecut
iarba nu mai crește, au devalizat și au luat Voiculescu și cu Firea. Păi, A adus corect, așa este, nenorocirea. aveți dreptate. Dar A adus nenorocirea, Voiculescu și cu Firea, da? Uitați și dumneavoastră că banii românilor, că suntem într-o dezbatere. La Crescent era Banca de Comerț Exterior. Au luat toți banii Antena 3 și Voiculescu și au trecut pe numele lui. El acum nu este în pușcării, că face... dar nu mai recunosc că asta este problema, că ei nu mai recunosc. Doamne, da, Spune că nu e Olguța adevărat. Vasilescu astăzi a spus că el a dat bani cash, adică nu numai, cum a zis, lejerie intimă. Păi, normal că nu dau așa ceva. Doamne, Cum? dar ascultați-mă un pic, eu nu știu cum ar veni să dau cadou lejerie intimă la femei. Eu vă spun din propria experiență de la mama mea, că mama mea stă în provincie și știu ce a primit. Doamne, noi suntem aici ca să arătăm că suntem puternici. Noi suntem aici să arătăm că noi... luptăm, e adevărat. Nu, să arătăm că noi suntem oameni de nota 10, oameni de 5 stele, oameni adevărați. Noi vorbim la fel ca și ei, numai că ei ne-au nenorocit, ne-au îndatorat, a rămas fără fabrici și uzine, fără bănci și ne-au lăsat și datori la copiii noștri pe 50 de ani. Păi, tocmai asta vreau să vă spun. De ce au plecat tineretul tot din România? Avem Pentru că- posibilitatea să-i aducem înapoi. Eu cu dumneavoastră, cum vă numiți? Baronescu Mariana. Din sectorul 5. Sector 5. Sărmâna dumneavoastră din sectorul 6. Este bine că am venit din toate sectoarele. Doamnă, ca să reușim, trebuie să transmitem un mesaj. Sunt aici la camere și vreau în numele dumneavoastră și în numele meu să transmit un mesaj ca dumneavoastră, toți telespectatorii care urmăresc această emisiune, când ieșiți în fața blocului, să vorbiți cu vecinul de la 3, cu vecinul de la 4, să susțină toate acțiunile noastre. Dorim să înființăm acest centru medico-social pe șosea Olteniței pentru cei care sunt în suferință și în necaz, care sunt bolnavi de boli incurabile. Oricine poate să fie, ferească Dumnezeu, cu suferință cu tare, dar ea va merge persoana respectivă va merge la un centru medico-social, Doamnă, gratuit, nu te duci la un centru de bătrâni. Și proiectul nostru sunt cele 3 clădiri. Nici nu visați ce proiect frumos avem, cu piscină, cu saună, cu un restaurant și care vei avea tichete să te duci. Nu-ți mai faci zoi ca la spital, dacă vrei să mănânci, bine, dacă nu, te duci și mănânci la Trattoria. Știi cât e mâncarea la Trattoria în centru? Taloane de mâncat. Ori mănânci la Trattoria cu 13,5 lei. Și dacă au, dar Imediat, dacă nu au... o ciorbă, dar stați un pic, dar sunt pline restaurantele, dacă mergeți acum Păi cu sunt, mine, într-adevăr, da, că Trattoria, luați un prânz cu 13,5 lei, iar la cei din spital e 17,20, iar la ăla de la Râmnicu Vâlcea 600 de lei, 2 porții de mâncare, vă dați seama, le dădeți zoi la pacienți și au decontat 600 de lei, 60-600 pe zi, iar la Trattoria, la un restaurant de lux, mănânci o ciorbă de perișoare, mănânci o pulpă de pui și îți dă și un par de vin roșu, la 13,5 lei. Și noi avem tichetele în buzunar la Centrul Medico-Social de pe șosea Olteniței, te duci acolo, vezi că miroasă acolo, tichetul în buzunar, ai luat tramvaiul și te duci și mănânci în centru. Aceste etichete sociale care se va elabora de acest centru îți dă posibilitatea să te duci la Inter, să te duci la Păunești ăștia care îți dă fripturi de berbec în vin roșu, da? Cu 12 lei. Vă spun acum, nu am voie să fac reclamă, dar de ce să mâncăm zoile astea, spală ciolanele și ne dă nouă să mănânci că suntem bolnavi? Păi ce, noi suntem bolnavi când e foame? Noi suntem bolnavi că avem o boală medicală, nu că trebuie să ne dea ei mizeria asta care nu mănâncă nici câinii. Vă rog, Ne dau resturile, ne dau resturile, nu... Aș vrea să transmiteți mesajul nostru, este o seară specială, suntem în data de 31/3, suntem la ora 18 ca dumneavoastră să transmiteți mai departe mesajul. Este un proiect Dr. Filip, este un proiect al bucureștenilor. Mă refer în primul rând și la sectorul 4, că acest centru medico-social e pe șosea Olteniței, care e în sectorul 4 și depindem de primăria capitalei să repartizeze pentru sectorul 4. Și bine ar fi ca dumneavoastră. Doamnă, mai sunt și revoltat și pe altă problemă. Eu mă bucur că sunt în seara asta cu dumneavoastră. Cum este posibil să fie așa, să le fie atâta foame, să ne îndatoreze? Ați văzut? Ridicau mașini de pe stradă, mă rog, adică îi atenționez pe toți cei care au avut de suferit și luat 10 milioane și când a fost parcată bine și această măsură dată de Consiliul Local nu era legală. Curtea Constituțională a zis că n-au dreptul și le ridicau la oamenii mașina, primarul și de la 4 și alții, au luat 20 de mașini de tractat și luat 10 milioane că duce mașina 3 km. Și dacă nu plăteai 10 milioane astăzi, nu trebuie să achizi. Mașina, Da, dar mâine mai plăteai încă 5 milioane. Și nu au fost măsuri legale. Ei știau,
Dar noi trebuie să scăpăm de aceste persoane care au jefuit consilierii locale. Am spus, dom'le, întrebați ei, consilieri locali care au votat, luăm mașinile la oameni, ne batem în joc de ei, da, consilieri de la PNL, consilieri de la PSD. Am spus, o să discutăm și cel de la 6, care au fost o rușine pentru comunitatea dumneavoastră de la 6, cum îl cheamă pe primar. La 5, nu la 6. Nu, da, și ăla de la 5, doamne. Și ăla de la 5 și-a Doamne, făcut. prăpădul lumii, 1 miliard de euro și-o bătută la joc și-o O spus că grămadă- oamenii mă mai vreau odată 1 miliard de euro au depus în toate băncile, s-au burtușit băncile de bani furați de la noi. Și eu zic, și eu asta știu să fac și mai vreau câte odată ajutoare primar. ne-au dat? Poftim? Câte ajutoare ne-au dat? Și pe care bani? Doamne, nu pe banii ajutoarele, noștri, nu pe banii de exemplu, lor. primarul care este la A4, salut toți telespectatorii, vreau să cunoască, le da câte un tichet de la Comunitatea Europeană de 100 de lei. Da. Da, el a scris numele Băluț, el fiind un interlop care face trafic. Este bine să știți, trebuie să vă feriți de ăștia care fac trafic de etnobotanice, de țigări netimbrate. El asta a făcut. Nu vă pune familia în pericol? Știți ce înseamnă să ai un drogat în casă? Așa este, aveți dreptate. Doamne, este Ferească o Dumnezeu. tragedie. Chiar cunosc, au venit la mine pacienți și chiar care vin acum, ei sunt greu de tratat. Și fumatul, și el se erigează a fi, dorește în continuare primar, care face trafic și e bani de la cămătari. Ați văzut și dumneavoastră că toate serviciile astea publice, de utilitate publică, sunt administrate de primărie și le fac cămătare. Banii dumneavoastră, care cu trudă îi agonisesc să plătiți impozite la casă și cu tare, ajung la interlop și la cămătari, prin intermediul ăștia, că ei nu fac nimic. Gândiți-vă și dumneavoastră, o să vorbim de toate sectoarele, dar vorbesc de un sector unde sunt documentat eu, sectorul 4. Și a venit ieri o directoare de la un liceu și a zis, domnul doctor, vreau să mă ajutați cu ceva. Eu v-am văzut la televizor, da, doamnă. Domne, în fiecare lună primarul, ucigaș colectiv, eu nu-i spun numele, că e o rușine pentru el, n-a făcut nimic pentru comunitate, au devalizat și au furat. Și a zis, școala mea, unde sunt eu directoare, plătește lunar câte 1 miliard și întreb eu pe procurori care stau cu mâna întinsă să iei salariul din mâna noastră, o întrebăm pe Chiove și ce face? 1 miliard de lei pe lună pentru că vin 2 de când și în când măture să strângă frunzele din curte. Fiecare școală din sectorul 4 plătește în fiecare lună 1 miliard de lei, când școala ar trebui să angajeze un muncitor, un om de servici, să-i dea 15-20 de milioane, să-i trăiască familia, să bucure și el. Nu, plătesc la interlop și cămătari 1 miliard fiecare școală. Domnul, ascultați-vă un pic, stimați telespectatori, la sectorul 4 nu se duce poliția antifraudă. Acolo ei și-au rezolvat socotele, este o doamnă acolo, doamnă să-i spunem așa, Mămăligan, este ofițer de judiciar la care ajung dosarele astea. Și este un alt procuror, Dumitru Cheagă. Dom'le, n-au făcut niciun dosar la ăștia. Lipsesc bani, ați văzut raportul Curții de Conturi. Și ei sunt procurori și nu le fac nimic. Poi mâine găsim la DNA că toți cei care au dat neînceperea urmăririi penale și România a rămas fără fabrici, fără uzini și a zis, Chioveși, ne este bine, nu avem fabrici, nu avem uzine, dar noi te avem pe tine. Și populația mare de foame. Doamne, noi avem pe ea, adică chiar dacă nu avem nimic. Așa crede că noi dorim lucrul ăsta. Doamna Rada, aș vrea să aveți un mesaj, că mi-am place că dumneavoastră... Ce să mai avem, domnul doctor, noi? Dacă a furat ca în Codru, toți ce a vrut. Doamnă, dar să vadă că noi suntem aici și nu iertăm. Despre asta este vorba. Cum să-l pedepsească pe X, dacă e și el lângă el, care a luat încă dublu. Mă spui, te spun, te dau... Doamne, gândiți-vă, în sectorul 4, la fiecare școală, primarul ucigaș colectiv, Doamne, 1 miliard, pentru că vin 2 oameni de când în când, nici nu mătură frunzele astea, le strâng, să mături prin curte 1 miliard. Păi da. 1 miliard De la ce sectorul nu? 4, acum, nu ieri, nu anul trecut, acum. Populația nu mai are putere. De ce? Doamne, nu suntem aici, puterea stă în noi. PSD-ul Scăpăm de PSD, Doamne, scăpăm de PSD. La PNL s-a dus la vale, la PNL s-a dus la vale, PSD-ul trebuie să urmeze. Dumnezeu să avem fie șansă. așa, Doamne, să duc o dată de râpă toți, ați văzut de că la spus, început. dacă un primar poate să fure 1 miliard
fără să se cunoască, Păi fără da. să cunoască. Dacă un primar, de asta suntem aici, nu vrea Sava, primarul interimar, primarul rușine, că el ca Sorin Oprescu, că a votat ca să devalizeze. Dar Da, domnul doctor. Așa? Păi ei nu se poate, dar eu dacă aș fura o floare, Să nu m-ar dea, duce, să nu ne imediat dea m-ar duce clădirile la care patru sunt luni. ale noastre, muncite din noi, de familia dumneavoastră, de părinți, ei să stea caca pe ei, pișul pe ei în casă, că pe familia lor este la servici, că nu poți să le... V-am zis, cu vermi. Erau niște escare cu vermi, când am pus apă oxigenată, sfârâiau vermi acolo. Eu, Păi dacă- Doamne, Nu i-am aveam pus să pe cam. picioare, dar asta este scopul nostru. Eu sunt medic și scopul meu este ca să fim umani, să avem grijă. Să dea Nu putem Dumnezeu fiu- să reușiți, să Doamne, întâmple fără aceste sprijinul treburi. dumneavoastră Să dea n-am, dar gândiți-vă dumneavoastră, ei au banii dumneavoastră, contribuțiile pentru impozit și ei banii ăștia nu fac absolut nimic, ați văzut, 1 miliard pentru a mătura prin curte la școala 108, 1 miliard pentru a mătura prin curte la școala 108, în fiecare lună, în fiecare lună. Păi ce să mai facă? Are nevoie, Dar unde sunt procurorii? Unde sunt judecătorii, Doamne? Dar unde sunt? Sunt și ei, pe de acolo a plecat, de la ei a plecat. De la ei a plecat, s-a Doamne, ocolit că unul pe altul. raportul Curții de De la Conturi ei, arată, raportul Curții de Conturi arată că frauda în sectoare, e luată în sectoare, este de 2500 de ori mai mult. E ca și cum dumneavoastră v-ați dus într-un magazin și în loc să plătiți la pâine 1 leu, spuneți, dați-și mie o pâine și dați 100 de dolari lui ăla și plecați. Ați face vreodată dumneavoastră așa ceva? Doamna, ați face? Vă rog să-i dați lui doamna să vă... De la Ați face- justiție a plecat toate povestile, că și ei au fost... Doamne, în suntem jos. bolnavi Tot. că ne-au luat tot. De asta avem dureri de stomac. Țara noastră e bolnavă, cum să vă zic, Doamne, are e cancer foarte bolnavă, toată. da. Toată are cancer la inimă, din cauza durerilor ce este. Și Nici Doamne, unul nu mai reușim noi să Din scăpăm cauza de că acești n-are infractori, să ne pune pe nu masă reușim și noi. îmbrăcat. Să dea Dumnezeu să reușim. Dar stăm puterea noastră, și vreau să vă spun, o să fie în votul pe data de 5 iunie. O să vă dea, ce ați zis, lenjerie. Să-mi dea și mie, port mărimea 36 sau 38. Da, nu, dar puteți să-i spuneți. Vreau și pentru domnul doctor Filip un costum Steinman. Da, Doamne, puteți să-i spuneți fără nicio treabă. Dar la noi n-ați făcut știți ce aș vrea niciodată. să ne mai spuneți? Când vine primarul, că a spus că iară, Doamnă, primarul de la 4 ucigași vrea să candideze din nou, ăla 5 din nou și o să vină cu o sacoșă, cu salam, cu tare și dumneavoastră, vă rog frumos, dați-mi și 100 de euro, că vă votez. Știți ce Stați un venea, pic, domnul să pun în doctor geantă, Ionic, vă rog. Știți ce venea la noi? Spuneți. Numai eu, o șăpcuță, Da. un steguleț, chestii din astea, un balon, dar restul nu ne venea ce spuneți dumneavoastră. O găleată Era goală, tot la un ei. pui. Tot la ei era Am toate. avut niște invitați de pe drumul Crețeștilor. Doamne, vreau să-i asigur pe cei din sectorul 4, să vorbește din sectorul 5, că am făcut lucruri frumoase în sectorul 5. Acum o să-mi aduc aminte, am făcut acolo, am ajutat niște oameni, am racordat niște blocuri la gaz acolo, unde cartierul ăla, vai de mama lor, nu mai știu, dar o să vă spun în sectorul 5. Depinde de cartier sau de zonă, nu O să vă spun unde. Și... Nu, dar mi-aduc aminte și în Ferentar, da. O să mi-aduc aminte să-i asigur pe toți cei din sectorul 4, drumul Crețeștilor, Nehoiu, Prașilei, Bocacio, Peroni. Noi am tras gazele, le-am tras la oameni, conducte, cu titlu gratuit. Am vrut să ajut. Nu pentru că le-am dat, cum a zis dumneavoastră, vă dați șepcuță și steguleț? Da, lui doamna i-a dat lenjerie. Asta în provincie. Da, Doamne, da, am înțeles. Da. Noi n-am primit nimic. Și am avut niște invitați din Nehoie și au zis, domne, ce v-a dat? Acum, domne, ne-a dat. Da, și-a bătut joc de noi, ne-a dat primarul ucigaș, ăsta care atunci n-a murit nimeni, că dacă murea, nu mai ajungea acum, ne-a dat conserve expirate și am făcut bubi dulci, 6 luni de zile curgea puroii pe picioare la noi, se duceau la doctor și nu știa cu ce să extragă, să trateze. Am avut un pacient care a fost în emisiune și a venit la mine domnul doctor Mor, fără nicio treabă. La clinică, nu știu, dacă dumneavoastră la mine sunteți invitat, la mine nu se plătește. La mine este clinica și eu am zis să fac un act pentru toți cei în necaz și în suferință, de asta vreau să deschid acest centru. Centrul medico-social este ca dumneavoastră, care, uite, doamna cum este bătrână și n-are cine să aibă grijă de ea, vine acolo, o să aibă o cameră, dacă vrea sâmbătă să stea acolo, bine, dacă nu se duce la familie, vine băiatul o ia, are bani, pleacă avionul sâmbătă charter în Franța, 20-40 de euro, o masă. Doamnă, nemți așa, prin social, îi plimbă. Doamne, pe social, credeți-mă, avem posibilitatea, gândiți-vă dacă primarul ucigaș de la 4, primarul rușine al trădării din Neam, nu știe să scrie, să socotească, așa, nu știe să scrie, socotească,
a adus o daună spusă de Silviu Mănăstiri într-o emisiune, eu n-am verificat, 600 de milioane. Păi cu 600 de milioane orice cetățean din sectorul 4 se duce măcar la Paris și se ducea la Vatican. Acum avem un telefon, este un invitat special care ne-a sunat, este președintele Forței Pensionarilor, un partid, un om de mare valoare. Eu am depus cu domnia sa în Parlament legea dr. Filip Mitroi, în care noi am solicitat Parlamentului să dea o lege, dr. Filip Mitroi, pensia minim garantată de 1000 de lei, este în telefon cu noi. Bună seara, domnul Mitroi! Președintele pensionarilor, care susține proiectul ăsta, am fost în Parlament, s-au dus la parlamentari, dar ei nu vor. Nu vor, dacă nu vor. Domnul Mitroi, ne auziți? Aș vrea să dați telefonul aici în studio ca să putem să... Mă auziți, Da, domnul. Da, domnul Mitroi. Așa. Vă ascultăm. Deci, domnul doctor, în primul rând vă felicit că ați reușit să aduceți niște doamne de onoare acolo lângă dumneavoastră, cu această ocazie să le transmit și eu multă sănătate și să fie... Mulțumim, asemenea și dumneavoastră. Da, și să aibă un Paște cât de cât mai fericit. Domnul că până Mitroi, acum au avut numai necazuri. Domnul Mitroi, săptămâna viitoare, joi, vă așteptăm în platou. Da. Da? Joi la ora 18, săptămâna viitoare. Bine, bine. Sănătate multă. Doamne ajută. Aș vrea ca să cunoașteți pe domnul Mitroi, președintele Forței Pensionarilor, un om care luptă pentru drepturile dumneavoastră, a fost în nenumărate rânduri în emisiune, a protestat, este licențiat în drept și știe, noi am făcut aceste inițiative cu proiect de lege, tot, numai ei se semnează, nu vor semnează. Am depus în Parlament cu doamna Pleșa, tot o doamnă pensionară, redactor la ziarul Scânteie care a fost înainte, acum este o luptătoare tot așa pentru drepturile pensionarilor, am depus în Parlament alocația minimă pentru copii 300 de lei, cu lege, cu tot, da, cu proiectul de lege, dacă ei n-au vrut să voteze, n-au votat. De asta noi ne adunăm acum, transmitem un mesaj către țară, către toți românii și să-i transmitem un mesaj și lui Sava, primarul interimar, care refuză să ne repartizeze aceste spații. Joia viitoare, când va avea loc cealaltă emisiuni de la 18 la 20, vor fi mult mai multe persoane aici, vor fi 50-100 de persoane, vom protesta, vom ieși în stradă, este dreptul dumneavoastră să ne dea acele spații. Tragem un semnal de alarmă către Codruța Kövesi. În orice caz, eu, în toate emisiunile, acum sunteți și dumneavoastră, mă adresez președintele României, chiar dacă nu este în țară, dar vreau să cunoască, stimate domnule președinte, nu vreau să o numiți pe Codruța Kövesi, ați văzut, nu avem fabrici, nu avem uzine, Kövesi nu este bine, ce ne facem doar cu tine. Adică el nu ne-a ajutat cu nimic, toți procurorii care sunt la DNA sunt procurori de la parchete care au dat începerea urmăririi la toți infractorii, tu hoții. Păi, Doamnă, dacă lipsesc 2000 de miliarde și nu găsim hoțul, cum, Doamne ferește, găsim pe unul care a furat? 2000 de miliarde nu găsește Codruța Kövesi, dar mai vrea o dată. Ea vrea să stea de când a terminat, a apărat drepturile românilor. Ca să nu avem nimic, dar cu toate că n-a făcut nimic, e mai vrea, tot ea vrea să fie, da? Tot ea vrea să fie. Da, a terminat, Doamnă, dar ce să mai termine? Că nu mai are banii înapoi, nu mai aduce ea să stea, dacă ne aduce fabrici și uzini înapoi. De asta noi suntem aici. Doamnă, dacă ne aduci fabrici și uzini, poți să stai. Da, credeți că le mai aduce? N-are de unde. N-are de unde să plece. Să ne lași, Doamnă, nu-i nimic. Și la Sibiu, și este loc dumneata să... Au făcut moluri, au făcut... Da, Doamnă, da, dar au făcut moluri pentru ei, nu pentru noi. Corect, așa este. Vă rog, ce aveți de spus, domnul? Eu am lucrat și în Ucraina, și în Turkmenistan. Da. Și în Ucraina am lucrat pentru minerul de fier. Da. Aici se distrugge în țară 97. Nu se fură, nu se distruge. Doamna Rada. Ce aș vrea eu? Doamnă. Cum să facem ca toate sectoarele, Da, Doamnă, ca suntem toate aici, aici facem. sectoarele, Da. pensionarii, Da. să ieșim și noi să ne cerem drepturile. Doamnă, Cum sunt facem un să ieșim susținător că- imediat. Faptul că ajuns noi de ne-am nu mai întâlnit se aici, poate, nu mai avem Doamne, niciun fel de... Doamna Rada, Da. faptul că noi ne-am întâlnit în această seară aici și transmitem un mesaj către țară, un mesaj către toți cei din București, din sectoarele dumneavoastră, Pensionari, pentru pensionari, toți să iasă. Aș vrea să susțină tot pensionarul, nu vă mai gândiți la PSD, PNL, ne-au nenorocit. Aș vrea ca dumneavoastră, toți cei care susțineți acest proiect, acest program, care este un program pentru dumneavoastră,
centru medico-social spital, pe șoseaua Olteniței, sunt 800 de locuri. Doamnă, un centru modern. Și o să îl prezentăm și în alte emisiuni, să susțină, să vorbească cu cel de la 3, să vorbească cu cel de la 4, vă întâlniți în fața blocului, nu vă mai duceți în eroare că vă dă. Dacă o să vă dea, și cu siguranță o să îndrăzească să vă dea telefoane, expresoare, luați-le, Doamne, dar vreau să vă rog, doamna Rada, cere și pentru sora dumneavoastră, cere și pentru mine, cere și pentru vecinul de la 4, așa umilință ce fac ei cu dumneavoastră, să facem și noi cu ei, dar când votăm, să votăm corect, să votăm doctor Filip, să votăm Rada, să votăm, cum vă numiți? Veleșcu Ilie. Veleșcu? Bârgău. Doamnă, dumneavoastră știu că sunteți o doamnă specială, excelentă. Aș vrea să susțineți proiectul. Sunteți de acord cu ce se întâmplă în țara asta cu hoția? Cum vă numiți, doamnă? Un număr a spus. 210, mă auzi? Toți să Zi-mi voteze, dacă- toți cei care luptă pentru drepturile lor. Cum vă numiți? Baronescu Mariana. Doamna Baronescu, dacă aș vota, dacă ați participa, eu v-aș vota, pentru că faptul că sunteți aici dă dovadă că vă interesează ce se întâmplă cu toți, cu familia dumneavoastră și este important. Dar vreau să spun, nu mai putem să mai votăm un primar traficant de etnobotanici, de droguri și de țigări, cum este Băluță. Nu mai putem vota Pisava. Nu mai putem vota un primar ucigaș. Nu prea de mai avem copii, de încredere tineri, în colectiv. absolut nimeni. Doamne, toți cetățenii trebuie să plătească pentru ce s-a întâmplat la colectiv. Familia celor decedați a depus în Au instanță un distrus o dosar. grămadă de Da, tineri. da, i-au nenorocit, Doamne, dar stați ce se întâmplă de acum. Aș vrea să discutați cu fiecare, când ieșiți în fața blocului să vorbiți. Cei care le-au decedat copilul în incidentul de la colectiv, cer cu titlul unei de dau 1,5 milion de euro de la cetățenii sectorului 4. Adică fiecare cetățean trebuie să plătească 8.800 de euro. Dacă în casă sunt 3, trebuie să plătească 25.500 de euro. O garsonieră timp de 20 de Adică ani. și cu copilul mor și să mai și plătesc. Da, sau cum? Doamne, dar și Păi toți. dar nu se poate așa Păi ceva. primarul și-a vândut toate bunurile, primarul ucigaș, eu nu Da, rostesc da, numele, da, că pentru da. un om care, Doamne, dar eu nu am nimic. Faptul că el a dat în stânga și în dreapta, dar a dat banii dumneavoastră, gândiți-vă dumneavoastră, doamna Rada, raportul Curții de Conturi arată că o panseluță de 2 lei, o facturat-o cu 400. Să o zic și pe asta. Nu, da, 400. O bancă de 400 de lei, doamna Rada, o bancă pe care, un scaun, dacă era la primarul ucigaș de la 4, scaunul ăsta care face 200 de lei, el factura cu 200 de milioane. Și procurorii nu știu de chestia asta. Dar Procurorii, bordurile doamne, care le-au pus. doamne, dar bordurile ce prăpăd au Ei avea făcut. tot interesul, domnul doctor, să facă asta, pentru că aici avea acoperirea lor. Putea să bage Doamne, de da, desubt. nu noi suntem Panseluță, vinovați. canapea, nu știu Păi ce. bine, când Păi vedem așa acum treaba. Asta raportul e. Curții de Conturi, că ne-au jefuit, ne-au devalizat și mai am un proiect care aș vrea să-l susțină toată lumea. De ce spune sectorul 4? Că eu depind de ei ca să finalizăm acest proiect. Este vorba pentru copii. Familia copiii celor care au plecat în străinătate, că știți că au plecat și soție, și soț, și tată, și mamă, și au rămas și sunt peste 100.000 de copii, aproape 100.000, care n-au mamă, n-au tată și sunt uitați de autorități pe stradă. Ei vor fi delicvenți, vor fi infractori. Ce am gândit eu, doctor Filip, și cu dumneavoastră că suntem aici? În sectorul 4 vom construi un centru cămin-școală. Dacă vă aduceți aminte, în urmă cu 20 de ani, era un internat pentru fete, pentru băieți, eram protejați, avem pedagogi, știa cine intră, cine iasă. În curte la 165 la școală, este vorba de vreo 5.000 de metri, dar mai avem 10.000 de metri să construim acest cămin școală pentru copiii uitați de autorități, de părinți și cu tare, să nu fie delicvenți, infractori. Vor fi un cămin. Da, da, avem nevoie de susținere, nu se gândesc. Pentru că de ce se întâmplă? Ca să iei un cămin școală și să faci casă pentru tineri. Doamnă, credeți că este normal? Administrația locală are obligația să construiască casă pentru tineri. Nu spun o gogoașă pentru alegeri. Să vedeți că am un pliant și un primar, unul de la PNL, că ăștia sunt nerușinați, adică numai... Și-au zis, dacă mă votați pe mine, am pliantul. O să coborâți acum să o luați de aici, vă promit, el promite că o să vă plătesc. Da, o să vă plătesc întreținerea. Nu sunt nerușinați, Doamne, sunt criminali. da, criminalul Nu cigaș. s-a gândit la Da. viața la niciun... Doamne, și uitați ce spune, este aici jos în pauză, o să trimis să aduc un pliant. Dacă pensionarii mă susțin pe mine, o să le plătesc utilitățile, curent, gazul. Băi, cum poți să faci asemenea mărșăvie, să-mi plătești curent și gazele, dacă toți pensionarii, toți bucureștenii, e vorba de Sava asta, este tot
un infractor, că toți cei, de ce vă spun chestia asta? Au luat banii de la toți bucureștenii, 750 de milioane de euro, 1 miliard, și au repartizat banii să modernizeze centralea pe firmele lor, centrale termice. N-au modernizat niciuna și acum când trebuie să vină căldura asta iarnă, s-au trezit că banii i-au cheltuit, banii care i-au încasat de la dumneavoastră la căldură și au luat împrumut pe 20 de ani să plătiți din nou căldura pentru că ei au furat banii. Și el vrea acum, el sunt pui de Sorin Oprescu, hoți, infractori, pentru că Sorin Oprescu, ca să devalizeze Bucureștiul, dădea autorizații să construiască mall-urile în centru care trebuie să fie în afară. Ca să reușească, îi dădea banul Sava 5.000 de euro și spune, votați proiectul să construim noi lângă Catedrala Catolică un bloc cu 50 de etaje pentru evrei, da, ați văzut. S-au crapat biserica, tot și ei nu au avut, au votat. Și le dădea la fiecare câte 5.000. El acum n-a vrut să repartizeze pentru comunitate cele 3 clădiri ca să fie. El vrea să fie primar la 4. Adică cetățenilor nu le dă drepturile, dar el vrea să fie acolo. Ați văzut și dumneavoastră la BIG. Suntem de un an. Pentru că n-au respectat condițiile de contractare, că i-au furat banii, comunitatea și-a retras fondurile. Și acum dumneavoastră trebuie să plătiți să se finalizeze BIG-ul. Toți bucureștenii. Păi, că fac eu un pasaj ca să ajung la Mega Image sau ce magazin este acolo. Da, asta ne interesează. Să dăm noi 200 de milioane bani ca să ajungem în pasaj, dar noi luăm de la orice magazin de lângă noi să cheltuiască bani. Și el astăzi, n-ați văzut, o vrut să vă apere de cine? Vă rog să luați microfonul dumneavoastră, ce vreți să ne spuneți? Uitați, aveți microfonul acolo? Ce mai spun? Dom'le, că vă văd supărat, vă vine să plângeți când auziți că au furat, dar ce să fac? Credeți că mai dă ceva înapoi? Nu mai dă nimic. Păi despre asta este vorba. Da. Credeți că face DNA-ul sau procurorul ceva? Păi domnule, el când o da începerea urmăririi penale la infractor și o lua și banul. Da. Nu puteți să ajungă la DNA numai dacă de începerea urmăririi penale. Exact. Că dacă erau procurori adevărați, astăzi avem fabrică. Dar el a spus, neînceperea urmăririi penale. Toți infractorii, procurori care au jefuit țara în stil, că nu mai avem nimic. El ce o să spună? Poate să spună că avem, că nu mai avem. Nu. Și astăzi îi fugărește cu cătuși pe ăștia prin Parlament. Da. Cei care au dat neînceperea urmării penale și-au colectat toți banii de la cei care au furat țara. Păi așa este. Doamne, vă dați seama, în loc să fugăre, iertați-mă, în loc parlamentarii să-i fugărească prin DNA cu cătușile, îi fugăresc ăștia care au dat neînceperea urmării penale. M-am uitat la televizor, că arată uneori când iese acolo și erau câțiva de la poliția antifraudă, de la 4. N-au făcut în 20 de ani niciun dosar la tot ce s-a furat. Ați văzut, raportul Curții de Conturi arată că la sectorul 4 s-au furat 600 de milioane. Când a fost celălalt, Silac, i-au furat și la Prăpăd. Dom'le, au furat, au devalizat sectorul, l-au îngenunchiat fără nimic. Nu da nicio începere urmăririi penale, că polițiștii luau bani de la infractori și duceau la procurori. Și nu i-a dat începerea urmăririi penale la nimeni. În 20 de ani ei n-au făcut un dosar. Acum sunt la DNA și fugăresc și ei cu procurorii pe ăștia, cu cătușile, pe Ponta. Păi cum, dom'le, să cadă un guvern? Pentru că ăla spune că Ponta ar fi luat 10.000 de euro și cade guvernul. Iar toți ăștia infractorii care au luat 1 milion, 10 milioane se duc la Saint-Tropez, prin insule Capului Verde și își petrec și nu întreabă nimeni acolo ce-s cu banii noștri. Oricum, Doamne, am vă rog vrut să vorbiți. toată lumea am vrut democrație. Dar ce fel de democrație este Doamne, aceasta? vă rog să vorbiți la microfon. Pentru că, după câte văd eu, au fost mamele eroine care luau acei bani, 400 de lei, cât erau atunci. În schimb, acum de ce s-au luat? Doamne, dar Unde stați un pic. sunt? Doamne, Nu mai bagă nimeni în seamă. acum, toți cei care n-au făcut nimic la Revoluție, o parte din ei, de exemplu, am avut o doamnă avocat, o salut, doamna Angela, în emisiune, tata lui Chioveși este luptător a Revoluției și e 4.000 de euro pe lună. Dar el nu știe unde a fost Revoluția sau dacă a avut loc. Foarte mulți au fost. Și l-a numit, i-a dat Iohannis, pentru că am înțeles că așa se face vorbire, că soția lui Iohannis are un dosar penal de fraudă, de fals și uz de fals. Ei vor să-l strângă cu ușa pe Iohannis, că dumneavoastră, doamnă, eu politica cu dumneavoastră o fac, eu cu Adrian Năstase nu m-am nicio treabă, cu Băsescu, l-am văzut. Păi nici nu Faptul poți că să ne-a luat, discuți cu ei. doamnă, ce să vorbesc, n-am și invitat pe președinte aici, dar ce o să spună, că o lua pensiile la oameni și zice că n-avem bani. Le dă 20 de lei și spune că Nu, dar zice că n-avem bani. Păi la ANRP Bica, Cocoș stătea pe 4 miliarde de euro. Din 4 miliarde de euro s-au furat 3 miliarde 600 de milioane. Am fi făcut
Nu un centru medico-social. Vrem să, toate doamnele eleganți cum sunteți dumneavoastră, stătea acum, dumneavoastră ce vârstă aveți, sărmâna? 68. Doamna Redica, ce era dacă dumneavoastră astăzi stăteați acolo la centru medico-social pe șoseaua Oteniței și erau doi bărbați din ăștia de 25 de ani, niște mușchiuroși din ăștia care fac striptease și vă freca cu aur coloidal și cu ciocolată? Păi de ce? Noi nu. La banii ăștia? Noi n-avem Doamne, acolo, numai ei. doamne, Noi să-i votăm. doamne, Noi să-i susțineți votăm. proiectele Dr. Filip și aveți posibilitatea, nu o să luăm la masaj niște, nu o să vă supărați pe mine, nu mai aveți putere, dar o să luăm din ăștia ca să vină să le maseze pe doamne cu aur coloidal, să le tragă pe spate cu ciocolată caldă, fără nicio problemă. De ce? Păi, doamne, dar toate... Doamne, centrul medico-social este gratuit, este tratament de recuperare, cei care au reumatism, cei care au dureri. Da, doamne, de ce? Păi de ce, dar noi nu muncim, primim prin poștă? Păi, doamne, dar credeți că toți bătrânii care vin din Anglia, ați văzut că din Germania, care așa, doar ei vin că sunt ajutați de stat, toți cei care se duc, toți tinerii Și noștri. ce pensie au acolo? Doamne, da, Pensiile toate noastre. doamnele care se duc acolo și le pune, a fost în emisiune o doamnă și primește de la stat 600 de euro, statul plătește la o doamnă în vârstă că nu se poate descurca și îi duce hainele la spălat, îi duce mâncare, dar nu se mulțumește baba numai cu asta. Trimite pentru cei 600, să vedeți ce mi-a spus doamne în Ce Spania. vorbim Și noi acum, domnul imediat, doctor, de acolo. și trimite baba spaniolă să-i facă curat și lui fixa în banii ăștia, lui ficiorsul, să-i cace și zice, domnul doctor, nu mai sunt mâinile și picioarele exact cum erau negrii acum 200 de ani. Când negrii nu vrea să mai facă nimic, îi muncește, da, îi muncește și vă dați seama că cei care sunt paralizați se ștergi la fund zi și noapte, tot pentru aceiași bani și te mai pune să mai muncești la 3-4 vecini. Doamne, știți câți de chinuiți sunt? Nu vă închipuiți. Păi de ce să suportăm chestia asta? Cu ce am greșit noi? Că am construit fabrici și uzine și am avut-o pe Chiove și am avut pe Voiculescu, pe Năstase, pe Băsescu, pe Cocoș, pe Elena, pe Blaga. Ați văzut Blaga? Au intrat Blaga în pușcărie? Nu. Blaga în pușcărie nu, dar pușcăria nu-i pentru ei, pentru cei care vorbesc. Păi da. Despre asta este vorba. A făcut și pentru noi, domnul doctor, a făcut și ai noștri. Că ne-a dus la groapă pe toți. Doamne, mai avem un pic. Doamne, un pic mai avem și ne aduce 100 de mii. Țara noastră se duce de o râpă. 100 un pic mai are, un pic. 100 de mii de pensionari mor anual de sărăcie, de lipsuri și 200 de mii ajung la spitalul de nebuni, zice. Și dar ăsta zice, să lovești cu capul de pereți, zice, are Alzheimer. Păi are 50 de ani, să lovești cu capul de pereți, că au griji. Ce este important? Vor veni alegerile. Noi o să plecăm, transmitem mesajul nostru la toată lumea. Și ei o să fie disperați că au furat. Dom'le, au bani, ascultați, deschid sedii de partide, zice, partidul PDL care au devalizat totul, acum au înființat încă un partid, mai vrei încă un partid, dar banii tot la Cocoș vor ajunge, că ei pot facă și 5 partide. Că doar tot ei bagă banii, ei îi primesc. Doar nu vin sărace. Dar vreau să mă ajutați. Vreau să-l ajutați. Am zis că noi nu-i votăm, dar a făcut așa fel, deci a făcut partidul, ca să voteze unul pe altul. Doamne, Deci noi de data asta, dumneavoastră știți foarte bine ce aveți de făcut, dar m-aș bucura dacă vă dă un telefon, să cereți și pentru mine unul, și dumneavoastră și dumneavoastră. Vă-l dau dumneavoastră, nu eu. Dacă vă dă un pui, cereți 2, dacă vă dă 2-4, dacă vă dă 3 salamuri, luați 6, dacă vă dă 1.000.000, cereți 100 de euro. Domnul doctor. Și nu-i votați. Eu aș cere 3, dar eu nu văd decât unul și mă spune să-i scălesc, că ei are răspundere acolo. Trebuie să-i scălesc în locul ăla. Semnați, doamnă, că nu vi se întâmplă nimic ca să luați salam sau cu un telefon. Păi da, dar nu-mi dă, nu-i văd pe aia 3. Văd numai Doamne, o oră nu e nimic. Doamne, știți ce trebuie să faceți? Eu știu ce le-aș Înainte face? de a semna, îi spuneți să mai dea un salam. Nu, dar ascultați-mă un pic. Ei, dar în momentul când vă duceți la vot, să votați corect. În momentul când puneți votul, să votați Dr. Filip, să votați Rădița, să votați. Noi avem nevoie ca lucrurile să le schimbăm. Nu putem altfel. Faptul că suntem aici și ei cunosc, dar s-a încetățenit chestia asta. Doamne, o să vedem, dar problema este... Doamne, nu-i vorba, nu, da, vorbim de partide, toți cei care ne-au sărăcit, că doar dumneavoastră știți că noi astăzi suntem bolnavi din cauza PNL-ului și PSD-ului, să nu-i votăm. Să nu-i votăm, adică nu-i nicio treabă. Doamna, dacă aș avea o putere, să vă Doamne, spun sincer... pot să votez un primar care a omorât... Un singur partid aș fi lăsat. Nu mai aș ține. Nu, doamne, dar, doamne, ca să fie un singur partid, noi trebuie să votăm. Dar nu poți, uitați, s-a făcut o statistică, seara a văzut-o și eu,
Și au zis primarul ucigaș criminal de români, colectiv, mare 20%, mare 20%. Păi mă, când e omorât 66 de persoane, Nu s-au gândit. Doamnă, dar și ăștia teroriști care au încat în aer acum, au murit la un act terorist cu 4 bombi, 6 persoane. La noi mor de la 50 în sus, 66 și 200 în spital. Da? Cu handicap pe viață. Și el mai vrea odată și spune la oameni că el mai vrea odată ca achiziționați panseluți în locul de 2 lei cu 200. Vrea și celălalt, un alt infractor, face trafic de etnobotanice, știi toată lumea, țigări fără timbru la Băluță, la Big acolo, Sava, ăsta au un alt ca și el, Sava dacă el a votat ca magazinele Angro să fie în centru, dacă el a pierdut fondurile Uniunii Europene și plătim noi la Big, dacă el nu a fost capabil o lucrare să o administreze, o spus că, domne, din mâini o să mă mut o oră aici. Bă, dar mută și familia, că tu tot asta nu știi să faci. Are importanță, ne mutăm toți la Big, în Santiero. Nu vezi că... Și ce știu aia fac. Da, dar nu știe. Că nimic nu știe Nu să facă. știe. Nimic. Dar un primar ucigaș, o zis Vangheli, că acum suntem în emisiune, că mai vrei Vangheli odată. Băi, la 1 miliard de euro fraudă. La 1 miliard, doamnă. 1 miliard fraudă. 1 miliard fraudă. Crede că noi suntem mandat de vreme. Nu, doamne, dar ascultați-mă, 1 miliard Vangheli fraudă, Onțanu. Primăria la sectorul 2, ca să vorbim, general Chiloțar, era un nei ca nimeni, înțelegeți? O prins banul primăriei, se făcea vorbire de vreo 3 ani, că l-arestează. O plătit pentru primărie la sectorul 2 de 3 ori decât prețul corect. În loc de 20 milioane, o plătit 60 de milioane de euro. Păi, doamne, cu banii ăsta 60 de milioane, tot sectorul 2, nu numai cu ciocolată. Dar ce trebuie? Adică toate femeile aveau tratament gratuit, corporal vreau să spun, gimnastică gratuită și doctor Filip nu mai dădea și 1000 de euro să ducă până la Paris. La atâția bani. Doamne, la atâția bani. Să gândiți că în 25 de ani, aș vrea ca să înțeleagă tot drumul, 2000 de miliarde. Știți ce înseamnă 2000 de miliarde? Vorbesc ca să ne înțelegem, că eu mă bucur că sunteți în emisiune. 2000 de miliarde la 2 milioane, la 20 de milioane de locuitori, nu pune 18, pune 20 de străinătate, 20 de milioane, vine câte 100 de mii de euro la fiecare. Adică dacă ei nu ne fura banii, ne întâlneam noi astăzi ca mari patroni, eu cu 100 de mii de euro, că eu sunt egal cu dumneavoastră la muncă. Doar mea nu cresc coarne în frunte, că n-am nimic. Sunt doctor, am învățat, am avut dumneavoastră ce face, dumneavoastră ce face, era nevoie de fiecare dintre noi. Dar ne întâlnim astăzi la această emisiune și fiecare avem un buzunar, sau dacă era după emisiune când plecați acolo, fără să pretenția să mă votați pe mine, să vă pun și eu câte 100 de mii de euro, să plecați, doamnă Rada, cu ei de aici. Pentru că ăștia sunt banii care vi se cuvineau. Nu vă punem ceva de la mine, că ei au furat de la dumneavoastră 100 de mii, de la dumneavoastră 100 de mii de euro, 100 de mii de euro. Și faptul că eu în seara asta vi dădem înapoi, nu trebuie să-mi faceți, să-mi întoarceți favorul. Că ăsta e munca dumneavoastră, a părinților, a bunicilor dumneavoastră. Corect, așa da, este. nu vă făceam un favor. Dar au furat câte 100 de mii de euro de la fiecare. Și ei astăzi vor să conducă țara când n-au fost capabili să păstreze. Doamne, dacă ei n-au fost capabili să păstreze fabricile, uzine, ne-au îndatorat cu 100 de miliarde de... Dintr-o țară așa de bogată am ajuns o țară săracă. Ne-au îndatorat, știți care e durerea? Eu am 2 fete doctoriță, una trăiască. operează pe cor și cealaltă e medic ginecolog la Bucur. Da? E medic ginecolog și eu i-am spus fete, bă, tată, supărarea mea este foarte mare, foarte mare, pentru că n-am fost capabil să-i opresc în nebunia lor pe Adrian Năstase, pe Băsescu, pe Blaga, pe Bica, pe Cocoș, pe Chioveși, să-i opresc din nebunia lor de a vă îndatora pe voi. Eu sunt mândru că am 2 fete și au învățat, dar în același timp sufăr alături de ele că le-am îndatorat cu 100 de miliarde și nu le-a întrebat nimeni de ce trebuie să plătească 20 de ani. Ce sunt vinovate fetele mele? Că au învățat ca și copiii dumneavoastră, au o meserie, fie el doctor, fie el strungar, fie el auto, cu tare. Și au învățat și au fost cuminți. Și noi am îndatorat. Nu am putut noi să-i oprim. Îi oprim, doamna Rada, din seara asta cu dumneavoastră, Sărmâna, cum vă numiți? De unde sunteți, doamnă? Din ce sector? Sărmâna, de la Onțanu. Da. Doamnă, nu-l iertați, nu-l votați. Dumneavoastră.
Nu-l iertați, nu-l votați. Ați văzut ce prăpăd a făcut ăsta? Dom'le, ce prăpăd, dar ce e așa flământ? Că doar nu-i sărac, are Irin Grand Hotel. Doamne, să vedeți cum au evaluat toate prețurile. Onțanul a vândut banca sau altceva, în loc de 4 lei, cu 12 lei, de 3 ori mai mult onțanul. Cel de la 4 de 20 de ori, iar cel de la 3 de 50 de ori. Cele mai mari prețuri la toată hoția asta care au existat în România asta sunt la sectorul 3, la Negoiță, actualul. Ați văzut cum o desfințat, trotuare, o spart, o zis, lumea îl mai vrem o dată. Băi, dar la ce să vă mai pună? Că el o să termine cu pământul ăsta, cu stivele astea de pământ și gazon. Ce să vă mai pună? Coarne? Că vă gândiți-vă și dumneavoastră, dacă o bancă e 400 și el a facturat-o cu 100 de milioane, doar el nu s-a mulțumit că plătești dumneavoastră, că banii sunt cei care îi plătiți dumneavoastră pe impozit la casă și mașini. Păi, credeți că numai pentru asta plătim? Că ni se Doamne, cer pe toate peste tot numai taxe și toate taxe. impozitele ei. Pe orice Dar taxe, dumneavoastră taxe. ați înțeles că hoții mai mari nu s-au auzit decât asta din sectorul 3? Din ce sector sunteți săptămâna? 5. Doamne, ați înțeles că este nevoie ca dumneavoastră, eu, dacă Dumnezeu mă ajută, Am și o întrebare o să vă fac la o pusă. dumneavoastră, dacă Da, sunteți da, în domeniu. da. ADP-ul cine e? Doamne, În legătură cu parcările la mașini. Sunt foarte supărată pe Doamne, chestia am asta. să vă spun. ADP-ul în sectorul 4, dar vă spun, administrația stăților are fiecare primărie, primar. În sectorul 4, ADP-ul a intrat în faliment, l-au băgat în faliment, ca să înțelegeți, și a externalizat acest serviciu, apropo de către sectorul 4. Și încasa ADP-ul, pe munca cetățenilor din sectorul Deci pe 4, terenul nostru, de da, fața nostru, bloc, pe administrația spațiu verde, da? spațiul nostru. Da. Și încasa ADP-ul 45 de miliarde, 50 de miliarde. Primarul Ucigaș, cu consilierul lui interlop, cămătar, traficant cu băluță, au externalizat, au zis, domne, noi dăm angajați afară, că nu sunt capabili, că e proști de la sectorul 4, sunt, dar așa vă tratează, e proști la sectorul 4, și a vândut la o societate aceste servicii cu 5 miliarde când încasau 50. Cu portofoliul de clienți. Adică cetățeanul nu putea să-i dea la primarul Ucigaș. Eu nu-i rostesc numele, că, Doamne, sunt jenat de chestia asta. Știu adică, foarte bine că era... Doamne, dar eu știu rușine pentru intermediar, comunitate. venea și Nu, lua da. marfă din Deci fabră. scria în ziar că primarul de la 4 se duce să-și iei grăsimea de pe burtă. Adică el în fiecare luni, vă dați seama, Cristian se Tudor duce în Popescu. spital, da, era o rușine, se duce în fiecare luni sau la 2 luni și iei grăsimea de pe burtă, când el mânca 3 salamuri și 5 pui. Păi bă, dar tu ești nesimțit dacă ai fost odată pe banii oameni și te-ai luat grăsimea de pe burtă, tu și în fiecare lună, cât baci, atât scoți, că trebuie să fii și un cont sănătos la minte, ca să nu faci chestia asta. Și pe a cui bani să duceți și iei grăsimea de pe burtă? În spatele nostru. Pe nu știu, Doamne. Dar, Doamne, a băgat în faliment administrația domeniului public și a vândut, a externalizat serviciile. A dat toți angajații. Aș vrea ca să înțeleagă și mă bucur că sunteți. Eu vreau să spun pentru sectorul 4, dar e valabil pentru tot Bucureștiul. Doamne, este foarte important ca cei din comunitatea sectorului 4, dar din tot București, dar vorbesc din sectorul 4, să aibă locuri de muncă. Dacă ai locuri de muncă, iei niște bănuți și poți să întreții familia, să ai o relație frumoasă cu soție și copiii. Și eu am zis în felul următor. Este un proiect care se numește proiect Dr. Filip, angajat, angajator. Adică se anunță că primăria, în toată presa la primărie, va executa toate lucrările din sectorul 4, asta e proiect Dr. Filip. Dacă Dr. Filip va ajunge primar la sectorul 4, toate societățile comerciale cu sediu social în sectorul 4 vor veni la primărie să iei lucrări. Adică sunt 10.000, 10.000. Fiecare societate care angajează din sectorul 4, că el vine cu o fișă a angajaților și spun, Petre Vasile, sector 4, tu vii și participi la licitații și ai scara asta de bloc, să o termoizolezi. Tu faci la Zugrăvești școala, dar nu cum au făcut, nici n-au dat cu var pe acolo și au luat 7 miliarde. Câte? Da, Doamne, nu, dar n-au dat. Au zis 1 miliard la sectorul 4, la școli, da, procurorii, antifraudă, dar cel de la antifraudă care toată viața eu mult și-o lua bani, cum se ducă? Că dacă l-a reclamat pe fostul primar, ar trebui să intre și el în pușcării de la antifraudă, procurorii de la 4 și cum se reclame. Și le spun, băi, procurorilor, mergeți acum să vedeți facturi de 1 miliard, ca și cum ar spune că au măturat luna asta prin curte cu 1 miliard de lunar, pe lună 1 miliard.
Și a spus, domnul doctor, nici nu trec măcar să mături frunzele. La 1 miliard. Nu se deranjează primarul cu familia lui. Se numește, societatea se numește Eurototal. Nu, da. Eurototal, adică o societate care încasează în fiecare lună la sectorul 4, la școli, la grădiniță, că se mături prin curte, Eurototal, 1 miliard. Și procurorii n-au nicio treabă. Vă dați seama că sunt aceiași procurori de 20 de ani și e salariul. Dar nu e, doamnă... Chiar dacă văd, spun că nu văd. Doamnă, da, nu sunt flămânți, că eu salariul 100, 200, 300 de milioane pe lună. Nu 1000 de lei, cât am cerut noi. Puțin, da. Da. Comparație cu pensia Da. noastră Și e de foarte asta puțin. spun. Vreau să-i rog pe cetățenii din sectorul 4 și din toți, nu vă lăsați, umiliți. Umiliți, Doamne, că este o umilință. Adică el să iei salariul 200 de milioane și să nu vadă care e hoțul la 1 miliard, să nu întrebe el, bă, dar de ce ei? Dacă n-ai măturat în curte, de ce e 1 miliard? 2. La sectorul 4, că asta vreau să vă spun, îi asigur pe toți directorii de școală, directorul de liceu, pentru că nu va mai exista direcția unităților de învățământ care să facă contracte, că știi ce să faci? Trimit câte un băgător de seamă de acolo și du-te la directoare să semneze contractul. Nu, contractul îl face școala. De exemplu, liceul Șincai, el face, directorul cheamă la ședința cu părinții și comitetul de școală și spune, băi, ce facem? Măturăm în curte. Cât am măturat anul trecut în curte? 1 miliard pe lună? Nu, bă, noi angajăm 2 oameni, dăm 30.000 și ne rămân pe lună câte 2 miliarde 700. Câte 900 de milioane. Câte 900 de milioane. Păi, Doamne, ori 10 luni îi rămân 9 miliarde. Și ce facem, Doamne, cu 9 miliarde? Păi, Doamne, cu 9 miliarde, toți copiii care sunt serioși și cei care sunt cu minți pleacă într-o tabără și suportă școala toate cheltuielile. De ce să fie niște golani infractori ca să iei banii? Da, și directorii nu se duc la DNA, că știi că au făcut sesizări și nu s-a rezolvat nimic și știi că au semnat. Și că spune că să facem lucrarea asta. E asigur, toate alocații bugetare vor veni în contul școlii. Școala va avea bani, nu direcția unităților de învățământ. De asta aș vrea directorii de școală să vorbească cu profesorii, cu părinții, să susțină acest proiect Dr. Filip la sectorul 4, că banii vor veni direct la școală. Grădinița. Păi de ce să-i dea la direcția unități, la primării, să le cumpere cloramină pentru pus la WC cu 400, când cloramina litru e 8 lei. Au factură, domnul doctor, uitați factură. 400 de lei litru de cloramină. Și noi îl luam, dacă îl cumpăram noi, cu 8 lei. Și nu trebuie să-i cumpere pentru un an de zile, îi aduce 400 de kilograme, bidoane, n-are unde să spun. Nu, îmi iau pentru săptămâna asta 22 de kilograme pentru cloramină, care înseamnă 1.600.000, le dă 4 miliarde și pune să semneze că le-a adus cloramină, că le-a adus hârtie de Xerox, 230 de lei, 23 de lei hârtia de Xerox și ei 9 lei. Păi de ce să aducă domnii astăzi? Nu, eu vă asigur, suntem aici și în seriozitatea mea și banii îi băgăm. Ce alocație bugetară a avut anul trecut? 10 miliarde. Îi băgăm 10 miliarde la Șincai. Cât a avut școala? 5 miliarde. Îi băgăm la școala 108, nu îi dăm la direcție cu tare. Este o direcție să supravegheze, să vadă dacă se zugrăvește bine, nu-și facă ei contracte în numele școlii să plătească directorul. De asta vreau să-i rog, toate școlile din sectorul 4 se vor administra și gospodări singure. Nu ne trebuie unul ca să ne furi. Nu sunteți de acord cu mine? Păi de ce să fie? Doamne, așa au fost, Doamne, așa au fost până acum 10-12 ani. Banii vine la școală și directoarea, cu contabila, cu comitetul de părinți și domne, uite, noi avem o locație. Și spune, din banii ăștia trebuie să plătim curentul, întreținerea, curentul, căldura, da. Și rămânea 5 miliarde, au luat ăștia banii și au rămas datori la căldură. Adică ei luau toți banii și îl trimite pe inginerul de acolo și zice, du-te că vrem să facem, adică ei vor să facă, nu părinții, care școala părinților, ei vor să facă dezinsecție. Și dezinsecția e 2 litri. Știți, pentru țânțari. Da. Și spune, trebuie să ne plătească 220 de milioane. Păi, dar nu poate femeia de servici și omul de servici să iei 5 tuburi de 7 lei sau de 14 lei și cu 1 milion să facă dezinsecția, să le dea lor 220 de milioane care nu fac nimic. Uitați-vă și dumneavoastră, din notorietate. Primăria Capitalei, de când a fost Băsescu, cum îl cheamă celălalt, ăla cu marmura? Videanu, 3D, dezinsecții, dezratizare, dezinfecții,
20 de milioane cei care umblă cu pompa și mai stropesc copacii din când în când și trec prin fața blocului. Și nu i-a arestat nimeni, nici procurorii, fac contracte. Singura firmă care Primăria Capitalei, o primărie europeană, face dezinsecție. Bă, dacă eu eram primar, făceam în felul următor, spuneți dacă e corect, de asta suntem toți aici. Împărțăm Bucureștiul în 8 și spuneam, zona asta cine licitează? Militari, de exemplu, Iuliu Maniu, firma asta. 3D, da. Păi, dar tu n-ai mai luat o licitație? Da, dar nu mai ei. Mergi mai departe. Cum te numești? Medianu Victor, SRL. Licitezi pentru dezinsecții? Da. Ei zona, unde locuiești? În spate aici, la emisiunea... Cum? Da, aici zona asta. Ce zona e asta? Vitar. Și împart în 12 zone și sunt 12 firme. Păi ce înseamnă ca într-un sector numai familia primarului, Doamne, ați văzut, nu știi să scrie, să socotească, dar familia lui, tot prostălăi ăștia conduceau tot sectorul, toți banii. Da, păi e supărat. Ăla-i ficiorsul. Doamne, da, ei ne calcă în picioare, ficiorsul tot nu știe să scrie, zice, are firmă și el face gardurile la blocuri. Celălalt este finul lor. Ei au cununat și au botezat 50 de fini, toți în sector, sunt cu toți consilieri, el. Ăla de la televiziune, de la Prima, el, care este cameraman, eu îi cunosc, că nu e nicio treabă. Și bă, nu vă-i rușine, cum eu ieșit înainte, Măruță. Păi da, ei au făcut școala împreună, cine se aseamănă să adună. E ceva de capul lor, dar acum fi vorba între noi. Dar au zis, domne, nu știu ce să facem. Ca să devalizeze în continuare. Suntem astăzi puternici când ne-am întâlnit în emisiune. Doamna Rada, ascultați-mă un pic. Doamnă, aveți putere. Doamnă, abia aștept să veniți în centrul medico-social, să stați așa, ascultați, să faceți o recuperare. Doamnă, ascultați-mă un pic, nu este un vis. Numai un pic, eu n-aș vrea așa, numai să mi se dea dreptul și să deschidă portița ușurel așa. Doamne, atâta. să deschidem centrul medico-social, dumneavoastră sunați-mă, vă dau numărul de la asociații, dau numărul la toți românii de la asociații, de la Asociația Pacienților, din Asociația pentru Apărarea Drepturilor Pacienților, aș vrea să luați o foaie și un pix. Când veniți prima dată, eu vă deschid ușa ca să intrați la masior și la, cum se numește asta? Masaj, dar în afară de masaj, la? Da, să intrați acolo și să ieșiți, Doamne, ca o prințesă, la vârsta dumneavoastră, să curgă apa de pe băluță, să curgă de pe sava, când va vedea cu părul vulvoi, da, creastă de cocoș să vă faceți, da? Și toți românii să noteze numărul de la asociații, orice problemă a dumneavoastră este a noastră. Doamne, ne unim că suntem aici, da? Și aș vrea să notați numărul de telefon, atunci când sunteți în suferință, în necaz și aveți nevoie de ajutor, puteți suna la Asociația pentru Apărarea Drepturilor Pacienților, vă dau un număr de mobil ca să fie mai ușor și zi și noapte, 0721, dumneavoastră vă dau după emisiune, 0721 152 872. De asta și vreau ca să veniți acolo și o să filmăm, după ce o să mergeți dumneavoastră la centru și nu este o glumă. Eu consider că dumneavoastră meritați lucrul ăsta, meritați pentru că astăzi sunteți în emisiune și meritați că ați muncit o viață. Nu a muncit mai mult Băsescu ca dumneavoastră, nu a muncit mai mult Iohannis, nu a muncit Ponta, nici Nevasa și nici Blaga. Noi am muncit și noi am construit și ei erau pe lângă noi. Dar faptul că toată averea, dumneavoastră nu vreți să spuneți nimic? Că tot timpul va arăta susținere, dar este foarte important să vadă că noi ne dorim ca lucrurile să fie și altfel. Toată lumea își dorește Da, dar luați microfonul, cum vă numiți, sărmâna? Mariana Hodeanu, toată lumea își dorește. Doamna Mariana, în primul rând, nu v-ar strica la centru medico-social să veniți la saune, să veniți la piscină, pentru că meritați lucrul ăsta. Și aș vrea să vă mai spun o treabă, au fost oameni de bine, dar singuri, nu așa, au fost oameni adevărați pentru Bucureștiul ăsta, eu trebuie să spun că merită. În urmă cu 8 ani de zile, toți pensionarii plăteau transportul în comun. Vă aduceți aminte? Toți plăteau. Atunci era viceprimarul Orban, Ludovic. Astăzi candidează primar. Eu cred că ar trebui toți pensionarii din București să poarte recunoștința lui Orban și să-l susțină, să-l voteze, să nu voteze pe firea, pentru că el e cel care a pus în Consiliul imediat, în Consiliul Local,
ca pensionare să aibă tichete din asta de transport gratuit. Vă aduceți aminte? Adică eu am văzut publicat. Și eu sunt de acord cu treaba asta, nu cu doamna care e doamna așa... Doamne, dar n-aveți nevoie, Doamne, dar să o ține pandele acasă. Noi, pe Domnul, vrem să-l votăm. Păi, Doamne, aș vrea să vă adresați, aș vrea ca să toată susținerea dumneavoastră la Primăria Capitalei Ludovic Orban, pentru că am să vă spun de ce. Toată lumea, toți pensionarii în urmă cu 8 ani de zile sau 10 cât erau, plăteau transportul în comun. Am văzut nota de fundamentare pe care a făcut-o Ludovic Orban, nu ținem cu PNL-ul. PNL-ul este un partid care nu vreau. Se poate. Am avut o problemă cu RATB-ul, sunt pensionară. Da. Și am sunat la Primăria Capitalei. Da. Și toate întrebările care le-a spus, a zis, nu știu, doamnă, ce să vă răspund. Doamnă, imediat vă răspund eu acum să vă spun. Este deci vorba... ce fel de angajați sunt în Primăria Capitalei? Doamnă, dar sunt o adunătură de șmecheri. Nu spun o adunătură de proști, dar întrebați-i unde sunt, că nu știm. Dar, Doamnă, am citit nota de fundamentare. Și eu trebuie să fiu corect într-o emisiune, suntem formatori de opinie. Și acolo era scris notă de fundamentare către Consiliul Local. Subsemnatul, în calitate de viceprimar, Ludovic Orban, solicit ca în ședința ordine de zi să fie pusă ca pensionarii municipiului București să fie scutiți de plata transportului în comun. Au respins. Nu, da, aș vrea ca toți bucureștenii să nu uitați un om de mine care v-a ajutat, că un om care a făcut ceva pentru bucureșteni, Doamne, rămâne peste ani și trebuie să-i rămânem cu recunoștință. Și a depus nota de fundamentare, au respins-o la prima ședință, a depus la a doua ședință, atunci era primar Băsescu. A depus-o și abia la 6-a ședință, după ce a depus Ludovic Orban, s-a votat ca pensionare din București să aibă gratuitate la transport. Nu este normal ca un om care a făcut atât bine. Eu nu susțin pe PNL-ul. Alina Goghiu, ați văzut, a luat de la Electrica bani, fără bani. Câți o fi mulți? Nu s-a prezentat la proces, dar banii i-a luat și nu este în pușcărie. Nu poți să o ții. Crin Antonescu, ați văzut? Dom'le, repetent, cine crede? Nu i-a plăcut cartea, repetent 3 ani. Crin Antonescu, un repetent, dar o știu să fure un hoț ordinar. Ați văzut că a dat bordeiul la firma asta care făcea, vă aduceți aminte? Adică l-a furat, eu sta capul, l-a învățat, nu. Și ați văzut, vreți să fie președintele României. N-am cum să fiu cu el. Vosganian a devalizat industria României, i-a dat lui Ion Nicolae gaz pe semnături, la mușchiul tău. Noi plăteam, în loc să plătim 100 de euro, 1000 de metri cub sau cât era, plăteam 200, care eram casnici și avem dreptul, că era convenție pentru prețuri scăzute și dădea lui Ion Nicolae cât plătești Ioane, 600, ia cu 300 de aici. Și a făcut ăsta un câștig de 1 miliard și a cumpărat avioane, elicoptere, a luat-o și pe fata aia, cum o cheamă pe asta? Aia care nu cum o cheamă? Toți ani. Cum o cheamă, Doamnă, pe aia? Că o știți, care freacă ridichea, cum o cheamă? Păi haideți, Doamnă, că o știți, că toată lumea care era cu fotbalistul ăla, nepotul lui Gigi Becali, cum îl cheamă? Nu este, nu, Doamnă, cum o cheamă pe aia? Nu, e, acum am văzut-o, era fata de la pagina sau ce este, fata de la Canal D sau de la ce este asta? Nu, cum o cheamă? Nu, este de pe aici, de la... În fine, nu are importanță. Și o deveni bogat, dar nu pentru că a muncit, pentru că i-a dat toată munca părinților noștri prin semnătură Vosganian. Și când a fost treaba să-l aresteze, își dădea cu aghiazmă, cu mir, cu tare adus de la Ierusalim și vreți cu tare. Și a scăpat. A scăpat, alții n-au scăpat. Și a dat industria la alții care și-au bătut joc de noi. Despre asta este vorba. Dar noi suntem puternici. Da. Ce vreau să spun? Vă rog. Am spus de prima dată, da, că sunt curioasă de ce am venit aici să aud. Da. Am înțeles de ce. Spuneți. Și v-am tot ascultat, aveți perfectă dreptate, privirile și gândurile mă frământau. Pe cine să întreb? De ce înainte de Revoluție nu se întâmplă atâta și atâtea în țara asta? Doamne. Nu erau aceiași salariați, conduceri și asta? Eu am zis mereu, țăraca, țară bogată, au vândut-o aproape toată. Adevăratul este. Doamne, dar aveți dreptate. Ce am zis? Eu dacă vă spun așa ceva ce am adunat eu în minte, nu mă dau om deștept. Dar știți ce am făcut? Doamne, dar sunteți... Am zis așa, 89 a trecut, amarul a mai crescut, cei din guvern s-a gândit, a scumpit fără habar de la pâine până la ziar.
Și zic că avem șomeri, șomerițe, bărbați fără mândruțe. Pleacă fetele de acasă să-și facă viața frumoasă. Așa-i? Avem șomeri, șomerițe, bărbați fără mândruțe. Da, de ce? Mor săracii, mai pleacă și în altă parte tot după un banus, nu? Dar să ajung la versurile care mi le-am adunat eu în minte. Vă rog să le spuneți, Așa zic că avem șomeri, șomerițe, da? Avem frate și boieri. Construiesc vile, palate, pleacă din țară oriunde. Alții n-au bani, dați-mi voie să termin. Alții n-au bani nici de pâine. Stau pe aici, pe coale, așteptând ca să le dea trecătorii câte ceva. E așa? Așa este, Doamne. Stau zile în rând tot cu Ceaușescu în gând. Ceaușescu le iubit. De ce tu fi omorât? Mai bine era pe atunci. Până în 90, mai frate, cu 100 de lei făceai de toate. Acum de n-ai milioane, mor cu zile, mor de foame. Și puțin să vă amuzați, da, adevăr este. Vreți să mai aflați ceva? Spune. De ce-i tristă bunica? Se întreabă zi de zi, o groapă, cât o mai fi? Cât o cere popa? Cât o costa groapa? Nu? Și semnul întrebării și aici trebuie să ne gândim. Puțin, dar cred că acolo ne Doamne, duce cum vă gândul. numiți, să vă cunoască toți telespectatorii noștri, camera, cum vă numiți dumneavoastră? Nu, dar aș vrea ca să cunoască. Ați văzut, eu am avut niște cuvinte de laudă și trebuie să spun și vreau ca să-i rog pe toți bucureștenii care își doresc binele, care își doresc ca lucrurile să se schimbe. Un om care a luptat în repetate rânduri, cum a fost Ludovic Orban, ca toți pensionarii să aibă gratuitate la transport, ar trebui să aibă o susținere a dumneavoastră ca el să reușească. Să o aducem pe firea, pe unde a trecut firea, iarba nu mai crește. Ați văzut, oricum a dat faliment, pe unde a trecut Voiculescu și cu firea, nimic nu mai crește. Până în 89, de ce nu s-a întâmplat, domnule, atâtea? Până în 89. Și vreți să mai spun ceva? Eu n-am venit să mă dau un spectacol decât atât. Fiindcă am dreptul să ne revoltăm. Știi ce zic eu? Nu revoltă. Decât așa ce mă frământă pe mine când și când zic. De ce înainte de Revoluție nu se întâmpla așa? De ce? Ceaușescu 4 clase avea dintr-o mână să îmi dădea, toate în țară să făcea. De ce? Tot românii eram și pe atunci. Acum fac toți ce vor. Se zboară, nu avem președinte în țară, nu avem nimic. Ce avem? Suntem decât răbdători. Ei se bat. Libertate, Doamne. Doamne, vreau ca să ne înțelegem, noi n-am vrut asta, ce se întâmplă astăzi, dar este clar că sunt grupuri infracționale, vedeți, de o parte sunt, ei vor să iei puterea, nu interesează suferința românilor, nu interesează că toți copiii sunt în suferință și necaz, nu se interesează că nu sunt locuri de muncă, Doamne, e atât de simplu și am spus, și o spun cu toată seriozitatea, Doamne, este foarte simplu, primăria are o alocație bugetară, vreau să spun de 4, da, vorbim de toate sectoarele, și tu împarți alocația bugetară cât pentru reparații școli și vin societățile din sectorul 4, cei care au firmă, cei care lucrează, de ce să aduc de la Timișoara, Hunedoara, Iași și din toată țara, cel din sectorul 4, care locuiește aici, care mi-a dat mie votul lui Dr. Filip, nu trebuie să-i fiu recunoscător să lucrez în sector, de ce să nu facă el zugrăveli la școală, de ce să nu facă el termoizolația blocului, de ce să-i aduc de la Buzău? A noștri nu trebuie să plătească impozite, nu trebuie să întrețină familia? Spuneți, Doamne, spuneți că de asta Păi ne uite, noi suntem buni să-i votăm. Restul ne dă deoparte și face ce știu ei. Doamne, dar ați votat și nu este rău. Aș vrea ca să tragem un semnal de alarmă, să vorbiți cu vecinii dumneavoastră, în primul rând să meargă la vot. Ați votat și ați greșit. Doamne, ați votat și ați greșit. Dar șansa României este ca să scăpăm de PSD, PNL, excepții făcând câteva persoane care și-au dovedit loialitatea față de oameni, față de cetățeni, față de contribuabili, față de pensionari. Faptul că un om a insistat în Consiliul Local, a insistat că nu e ușor să te duci de 6 ori. Noi am depus în Parlament cu domnul Mitroi, care a intervenit, și dacă puteți săptămâna viitoare o să vină și domnul Mitroi, va fi o dezbatere în celălalt studio, în studioul mai mare, și putem discuta. Păi nu ne facem noi timp o oră pe săptămână să ne discutăm problemele? De ce? Că o oră stai la cratiță, că 5, 6, 10 dormi, că te duci pe stradă, dar dacă vii și aici într-o dezbatere, că noi trebuie să facem efortul ca să-i mobilizăm și pe alții. De ce trebuie să ne ducem să ne facem când punem votul să suferim? Nu. Ne ducem, le luăm tot ce ne dă. V-am spus, cereți dublu, cereți triplu. Dacă nu vă dă 100 de lei, cereți 100 de euro.
Da? Dacă vă dă un costum de la Buzău, cereți un Steinman, că ăla de la Buzău e 2 milioane, Steinmanul 500 de euro. Dacă vreți pantofi să nu vă dea din ăștia niște joarse chinezești, cereți ca Elena Udrea toc de 26 din piele de capră sau de piele de vezuri, de 6.000 de euro. Da, ascultați-mă, dacă îi convine. Dar când vă duceți la vot, nu-i votați. Pentru că un om care te umilește și încearcă să-ți bată joc de tine că nu-ți dă nimic și el va fura, gândiți-vă un calcul, ei au dat o găleată goală și un pui, și nu e niciun secret, o găleată goală și un pui, și a înșelat fiecare, e vorba de hoția, vorbesc la 4. Nu ne-ați văzut? Se ducea și își lua pelea de pe burtă, grăsimea de pe burtă, la o lună sau 2, pe banii dumneavoastră, da? Și-au construit restaurante. Doamne, și ascultați-mă un pic. Și mi-a spus, domne, am crezut că are suflet. Și noi ne întrebăm, eu am o clinică care a fost la mine și am pus-o la dispoziție comunității de 20 de ani și era obligată primăria să-mi plătească curent, femei de serviciu și am făcut adresa. Am adus în emisiunea trecută și am zis, stimate domnule primar, având în vedere ordinul ministrului numărul tare, primăria are obligația, având în vedere că nu plătește. Nu e că la stat te duci și plătești. Eu n-am înțeles dacă e stat, înseamnă că e gratuit. Dar la doctor Filip era gratuit centru de permanență, stomatologia nu plătea nimeni. Pentru că legea spunea că îmi plătește primăria. Și ei ce zicea? Bă, dă-l în aia mea pe ăsta. Dacă e prost și vreți să facă pentru ei, să facă banii și trimitem factura în fiecare lună sau la 2 luni și zice, dom'le, n-avem bani. N-avem bani. Nu avem bani și dacă omul nu avea bani, dar acum stau eu și spun, băi, dacă n-ai avut bani să plătești pentru oameni, medicamente de urgență, faci infarct, știi, eu trebuie să le cumpăr, că nu puteai veni dumneatale, făceai accident și eu să mă uit acolo. Eu trebuie să am defibrilator, da, cât mă costă? 600 de milioane, l-am cumpărat, vine ăla, moare, îl salvez, vine ăla cu tare. Odată, Doamne, nu mi-a plătit, să intri primarul ucigaș criminal de la colectiv, primarul rușinii, da? Sinte, spune, doctorii, ți-am plătit vreodată. 20 de ani nu au vrut să-mi plătească niciun leu, facturile lunare fiind între 60 și 200 de milioane. Nu mi-au plătit niciodată. Fac asta și trag un semnal de alarmă și pentru cei din sectorul 4. Că unii mi-au spus, domnul doctor, dar cât bani vă dă? Păi cine sunt de mă, că nu au vrut să-mi dea niciodată, nu mi-au plătit. Cu toate că e legea. Trebuie să-i trimit facturile să-mi plătească. Dacă n-a vrut, că n-are bani, ce să faci? Te duci acolo să mă dezbrac în pielea goală la fața primăriei? Nu au vrut, asta e treaba. Dar eu acum când văd că un om, știi, care e amărât și n-are, uite, mă întâlnesc și eu, ați văzut, sunt unii care cerșesc, are mâini, are picioare, una cum m-am uitat la ei, bună ziua, mă ajutați cu mine, că m-am uitat, avea dinți din aur aici băgat, de aur dentar, eu știu, mă cunosc, da, și vine eu, da, și am zis, lasă-mă, domne, dar zic, dacă de dimineață îi ceru pâine, ai o sacoș de pâine, ăla care îl văd că e ciung, n-are o mână, un picior, fără oprești și dau, nu e nicio treabă, asta e treabă, nu are, și aia vine la să ceară cu tare. Dar când știu că constat acum că o bancă de 400 de lei, o bancă pe care te așezi, o pus în sectorul 4 și în tot Bucureștiul, bănci din alta, și o zis, domne, când ne se face rău de foame și nu mai putem să ne întrântim pe bănci, să dormim ca boschetare. 400 de lei o facturat cu 166 de milioane. 3 bănci fac cât o garsonieră. Domne, vă dați seama? Și procurorii nu știu unde sunt banii, nu vor să vadă, în schimb, ei aleargă pe parlamentari cu cătușile, ei fiind cei de-ai doilea care au furat țara. Că prima dată, interlopii cu procurorul au furat țara. Și pentru că impactul e mult mai mare să spui, Ponta, nevasta lui Ponta, au furat Ponta cu tare și l-au luat 10.000 de euro. Nu că aș fi de acord, că eu nu susțin pe Ponta, fără PSD și PNL, România va renaște. Cu dumneavoastră, doamna Rada, cum vă numiți să rămâna? Cu doamna Mariana Oprea, dumneavoastră? Medianu. Și dumneavoastră? Colonescu, Mariana. Da? Și dumneavoastră? Mariana Hodeanu. Lucia v-a spus. Velișcu Ilie. Și doamna Șchiopu, da? Vreau să vă spun că eu cred că a fost și este o emisiune de toată lauda. Vreau să spun că v-ați arătat valoarea. Ponta, Adrian Năstase, Blaga, sunt mici copii, n-aveau ce să caute ei la televizor. Când îi văd pe ăștia că îi cheamă să spună părerea, păi ce să mai spui tu părerea, bă, dacă nu avem nimic? Nu mai avem nimic, la ce să spui părerea? Goghiu spun părerea, Chiove și să spună părerea la ce? Dar la ce să spună? L-a adus pe Cioloș. Doamne, o rușine mai... Da, l-a adus pe Cioloș, o rușine mai mare, vă dați seama, nu pot să scrapă obrazul de rușine, l-a adus pe Cioloș. Am mai pierdut un an
Prima grijă când l-a numit pe Cioloș, ca să vă spun, a fost chemat în Germania să facă contract pentru echipamente antitac, să plătim 122 de milioane. Cu ce mă cu un părlit care a venit să premier? Dar ascultați-mă un pic, și o datorie de 122 de milioane pentru că l-au trimis și noi am acceptat. Păi de ce să accept eu ca să fac el contract cu 122 de milioane de euro, aproape un sfert de miliard, ca să fie Cioloș premier, ce-a arătat? Ați văzut? Au murit ăștia de la colectiv și în loc să, dom'le, când mor 60 și 100 ceva, de 5 ori, de 10 ori mai mult decât fac ăștia, aruncă în aer, arabii ăștia peste tot și hăituiesc prin toată lumea și ăștia noștri care au murit 66, nu că eu mă pus nu știu cine să semnez, că ăla nu-i vinovat, că ăla, bă, dar au murit 66, ai lăsat cu handicap 200 de persoane, a dus numai suferință și groază și ai furat sectorul 4, l-ai nenorocit și îndrăznești să mergi pe stradă. Păi ăia toți ăștia care au omorât, n-ați văzut că îi caută să ascund în gaură de șarpe și acest primar, ucigaș colectiv, ies cu burduhanul în fața oamenilor și spune că, da, păi nu trebuie în gaură de șoarece să nu te găsească nimeni, păi ăia nu-i caută pe ei, îi găsește cineva, sunt ascuși, vă dați seama? Doamna, am dreptate? Doamnă, suntem puternici? Doamne, mi-a plăcut ce a spus Nu vă supărați, dați-mi voie să vă mai spun. Zic, noi suntem puțini aici, da? Putere n-avem. Avem Doamne, încredere în persoane ca dumneavoastră și ar fi bine să gândească și să-și dea interesul de binele poporului multe persoane ca dumneavoastră sau dacă sunteți singuri, să fiți ajutat. Cum și noi? Cum? Doamne, nu sunt singur. Să fiți ajutați, Suntem vrem să puțini, fim cu toți. Dar acum, 2, 4, 6, 8, 10, 14, sunt 15. Cu cei 10.000 care sunt la televizor și au înțeles mesajul nostru, că Ar fi trebuie bine. să vorbească cu vecinul și să spune, domne, nu-i mai votăm pe ăștia, dacă ni dă ceva, chemați-mă și pe mine. Când vin ăștia cu pachete acum și vine la etajul 2, sunați și pe vecinul de la 3 și spune, dă-i și lui fratele meu, că stă la etajul celălalt, dă-i ăla, ca să nu-ajungă într-un bloc să se oprească tot. Nu, dar să-i luați dumneavoastră tot. Ascultați-mă un pic, că nu este nicio problemă. Păi noi trebuie să le aducem lor deficit, exact după bătaie de joc care o creează el. Cum ai venit tu să spui că îți dau ție ce a zis pijamali odată și odată? Lenjerie, Da, bătură, găleată. Da, am înțeles. Dar era din mătase? Nu, chiar să vă spun sincer, nu din. Da, dacă... Chinezească. Da, ascultați-mă, dacă îmi se ducea Neanea Gheorghe la țară și când o chema pe Maria cu cămașe de mătase, vă dați seama... Dar să mai fi supărat vecinii, că spuneau, și cum zice de nu mai chemați pe Și mine de ce să eu vin votat? și eu? Păi nu Și v-am ce zis să-i să chemați iei? pe toți? Păi mâncăm găleți, mâncăm lenjerie, mâncăm pături. Doamnă, nu o să te saturi cu ce îți dă el cu un pui sau în seara aia. Corect, așa este. Nu o să te saturi. Dar faptul că îndrăznește să facă chestia asta, luați și v-am spus, eu să dea ei și bani. Că nu se poate renunța, că ei știu dacă nu mituiesc, n-au nicio șansă. Oamenii știu, bă, nici nu încape discuții să-l aleg. Dar nu vă mai gândiți, hai să-l mai lăsăm o dată, că știți că au făcut prăpăd. Acum ei sunt răzbunători. Dacă o dat un leu vreau 10, dacă dau 10 vreau 1000. Dom'le, Așa este, corect, dar aveți problema este în dreptate. felul următor, că noi de data asta, toți cei care le-au văzut au înțeles că nu este bine, au înțeles că trebuie să ne gândim la familia noastră, la copii și la nepoți, La nu binele trebuie să-i nostru, îndatorăm. corect, așa este. Să nu ne mai gândim să-i îndatorim. Sunt îndatorați copiii noștri, nepoții noștri de aici 50 de ani cu 100 de miliarde. Da? Așa este. Un mesaj pentru toți telespectatorii. Mesaj, eu le doresc în primul rând sănătate, curaj, putere în dânsii. De ce? Să ieșim, să cerem... Curaj, putere și multă sănătate. Dr. Filip, la emisiunea Românica Mea, vă aștept și nu uitați, trebuie să fim puternici. Vă mulțumesc, vă iubesc și vă aștept în emisiunea de joia viitoare. Eu una și personal dumneavoastră și dumneavoastră vă doresc multă sănătate și ar fi bine și vă dorim să se întâmple ce doriți dumneavoastră. Sărmâna. Uniți să fim români, dacă nu suntem uniți, suntem puțini, mulți săraci și poporul. Mulțumesc, bună seara! Asta e dorința, e mare și puterea nu știu decât în cel de sus. Sărmâna, mulțumim!